conectate cu dispoziția articolului 39 iar 1 din legea administrației publice locale și în dispoziția 103 din 11 februarie, sunt convocați în ședință ordinară. Sunt 14 domni consilieri prezenți. Fiind majoritatea prezentă, ședința este legal constituită. La ordinea de zi, așa cum ați luat la cunoștință din invitația trimisă, avem următoarele proiecte. Întreținerea și exploatarea drumurilor comunale și sătești, a podurilor, podețelor, locuri de parcare și trotuarelor în comună. Aprobarea indexării curată a inflației a redevențelor și chiriilor din contractele ce vizează bunurile aparținând comunei Tuz. Apoi vânzarea cantității de 1.780 metri cub masele noastre pe picior din pășunea comunală. Identificarea și atestarea unei suprafețe de 7.098 metri pătrați ca făcând parte din domeniul privat al comunei. Așa. Și încă două proiecte de hotărâre care au fost înaintate comisiei, s-a dat și aviz, deci se pot dezbate. Modificarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public și, vă rog, o corectură, de fapt, vis-a-vis de niște drumuri. Și mai avem un proiect, aprobarea de principiu a concesionării unui teren în tavla Slănicului, 9 hectare. Cererea a fost analizată într-o ședință din anul trecut, s-a dat un de verde, dar s-a cam amânat proiectul, acum s-a pus pe rog. Dacă o să fiți de acord, o să urmeze și celelalte proceduri care sunt mai... 0, 2, 3. Nu mai complicate, ci mai scufoase. Da. Eu aș avea o problemă la asta. Da, la microfon. Vă rog, la microfon. Avem două proiecte. Unul se referă la aprobarea vânzării cantității de 1.780 de metri cu masă lemoasă, constituită două partizi, și cel de-al doilea la identificarea suprafeței de 7.098 de metri pătrați, teren care a făcut parte din domeniul privat al comunei Oitus. Aș vrea să vă spun că s-a constituit o comisie care trebuia să verifice actele de comună în valoare. S-a verificat numai unul din ele, două acte. 1.780 de metri cu parte din două acte de privare. Cel de la Baiana Sărată nu s-a verificat. Deci s-a verificat între Fierăstrău și undeva până la... Până aproape de Hârja. Până aproape de Hârja. Deci la Hârja nu s-a verificat. O parte din membrii comisiei sunt aici. Și ne pot spune ce au făcut și cum au făcut. Cel de la Baiana Sărată nu s-a verificat. O a doua problemă în legătură cu Caiana Sărată este că s-a făcut o sesizare acolo, semnată de aproape 100 de cetățeni, pe care se scotea în evidență faptul că s-au marcat arbori care nu trebuiau incluși în actul de funebrare, nu trebuiau tăiați pentru că erau arbori sănătoși și care protejează marul Oitudului, ca să nu se surpe, să nu vină apa, să nu ia cu totul. Faptul că nu s-a verificat, iarăși este un motiv pentru care ar zice eu să amânăm sau să scoatem după ordinea de zi de astăzi, de acest proiect de hotărâre, sau să-l aprobăm parțial. Deci, una din variantele este o propunere. Aprobăm numai unul din acte și al doilea să mai lăsăm să vedem ce se întâmplă. Ca să se cerceteze, să se dea și răspunsul către acei cetățeni, 100 de oameni care au chemat în legătură cu cei 7.098 de metri pătrați. În documentație aici nu avem o schiță, nu știm unde este. Identificăm, da, nu avem schița, ca să vedem unde se află acel teren. Asta e 7.098 de metri pătrați care urmea să fie identificat ca teren... E o diferență de drumuri care... Nu mai au clipă să termin și după aceea unde se rezolvă. O altă chestiune care vreau eu să ridic aici. Noi nu avem un inventar al terenurilor din proprietatea publică și terenul proprietate privată ale unității administrative teritoriale. Și declarăm pe ăsta, îl declarăm noi așa că vrem noi, îl declarăm și că este neproductiv și că este domeniul privat. Deci, noi toate chestiile.
Mie mi se pare că e cumva cu dedicație și eu îl pregătim ca să facem ceva. Și nu știu unde să află. Neștiind unde se află, nu putem categorisi ca fiind intravilan. Că aici, în asta scrie că este intravilan. Proiectul, cu raportul, da. Ne poate da explicații. Ca făcând parte, da. Ca făcând parte de domeniul privat. Dacă e prins aici, dacă e prins aici ca domeniul privat, înseamnă că el a existat într-o evidență undeva. Păi unde? Evidență. Dacă îl identificăm deodată și îl trecem în domeniul privat? Păi nu știu. Zic și eu, hai până să amânăm să clarificăm. Domnul președinte, vă rog frumos să conduceți ședința după proiectul de zi, să se fie ordinea de zi. Și să înscrie la cum fiecare consilier la punctul respectiv. Colegul nostru, eu cred că am dreptat. Nu, colegul nostru. Când ajunge la punctul respectiv, domnule Neu, discutăm. Nu, ordinea de zi o aprobăm. Să aprobăm ordinea de zi și a ridicat problema înainte de aprobarea ordinii de zi. De ce nu înțelegeți? Cele două proiecte să ne amânăm. Pentru că da, să ne aibim în stație. Vă rog, domnul Bogdan. La ambele proiecte care domnul Ionel a spus cuvântul, comisia i-a dat aviz. Irinea Somânt, că poate să vină sunt ideea detaliată exact ce cu cei șapte mici, l-am întrebat, nu i-am dat un aviz așa, că l-am întrebat. Am înțeles. Este o diferență de drumuri de care s-au căutat, care vor fi asfaltate, la proiectul care l-am aprobat noi pentru asfalt. E o problemă, știți că unde s-au găsit mai rar, nu mai impusti. Așa mi-a zis mie Emilia. Aici este m-am spus de ceea ce a spus domnul Ionel. Haideți să ne înțelegem un pic. Discutăm ordonat și nu facem dialog. Domnul Bogdanu, aici este o schiță cu o suprafață de teren pe malul râului Oituz despre care este vorba, nu e vorba de drumuri. Înseamnă că ați fost dezinformat. Dezinformat, tot pentru malul. Este vorba de altceva. Nu este dezinformat. Eu ce spun, că eu am întrebat cine e ideea. Puteți la schița aceea să se uite domnul Ionel, că ziceau că nu este identificat terenul. Păi nu, dar nu poți să nu identifici. Bine, să cine măcar un număr de la străbată. Uitați aici. Și am întrebat. Și nu se întreba. Vecin? Dacă știi proiectul. E întrebat urmului Oituz. Undeva. Și legea zice așa. Ce nu este trecut evidențiat în domeniul public, da? Și fac o paranteză, domeniul public este publicat în monitor oficial, se poate identifica și atesta de către Consiliul Local în domeniul privat. Corect, dacă înțelegi, eu zice pentru că trebuie să punem la punct, încet, încet, am început, nu de ieri de azi, suntem deja, eu zic, undeva pe la 80%, zic eu, poate greșesc, să dă fie mai mult, cu fiecare bucățică de teren pe care trebuie să pe care comuna trebuie să o stăpânească, să zic așa, prin acceptul dumneavoastră, că altfel se întâmplă ceea ce încă se mai întâmplă, fiecare stăpânesc și-o declară la rol având în vedere acei bani de la Apia pe care știe toată lumea. Că nu, că stăpânesc după revoluție și că n-aveți voi niciun drept. Cu dedicație, fără dedicație, deocamdată s-a pus problema identificării și atestării. Ce vom face cu el? Tot dumneavoastră descoperă. Tot posibil o tărâșe. Bun, dar dacă... Ăsta e subiectul. Dacă a fost identificat, când ajungem la acest subiect, la ordine de zi, o chemăm pe doamna Șobot că să ne explice despre ce vorba. Bine? Și dacă amânăm în continuu așa, de 25 de ani tot amânăm și nu avem încă proprietățile noastre. Exact. Nu am mai făcut comisie și cu... cu pământul nu le-am făcut cadastru și nu le-am făcut nimic. Hai să rupem pisica. În legătură cu masa de plasă, cel de 780 de metri cubi, domnul inginer Ionel a făcut o propunere. Eu vă supun la vot. Sunteți de acord să amânăm acest subiect de la ordinea de zi pentru altă ședință, când comisia a trecut la fața locului, a văzut, a stabilit și să facă un raport pentru ședința următoare ca să explice despre ce e vorba și să știți despre ce e vorba. Domnul președinte, dar dați voi și mie un pic. Deci nu putem să mai amânăm. Dacă mai amânăm o lună, nu mai găsim un lemn. Deci tot noi pierdem. Lemnul e marcat și se taie. Domnul președinte, vă pun ca de la perestrul până la lângea să aprobăm. Păi da, așa e. Și aia, comisia se ducă la părerea sa, să mă zic, dar trebuie să ai problema acolo.
Noi le-am dat răspuns, n-am fost cu reprezentanții lor, că nu este, e așa, oricine poate să facă reclamații, nu-i pământul lor, nu-i nimica. Am fost cu cei de la apă, ăia de la apă a zis foarte bine, le-am dat răspunsul, ăia de la apele române, dacă vă duceți tot până nu-i pus de-a curmezișul. Când ne-am dus cu comisia, încă nu sunt marcați toți, unii sunt aplecați asupra șoselei care nu sunt marcați. Și specialistul ne-a zis, domnule, când îl tăiați ăsta copacul, la jumătate este putre, el pare sănătos. Și rădăcina a zis că nu moare niciodată la arin. Din rădăcină iese în continuare. Și în al doilea rând pot să vă spun că sunt prevăzute capașe și pașele trebuiau curățite anual ca să nu crească copacul. Domnul Ionel știe. Dacă noi am fost neglijenți și n-am tăiat ăsta, acum e pădure. Poate să spună că tăiem pădure, dar sunt pașii, domnule Ionel. Nu? Știați că trebuiau tăiate anual, curățite și așa. Și au crescut copacii. Deci atunci aprobăm modificăm. Oamenii fac scandal și când le dăm tomberoane fac scandal, că nu vrea să ia tomberon. Și dacă nu fim o dată, că dacă facem scandal nu ne alege, nu mai face nicio grăsă. Aprobăm, atunci modificăm proiectul de hotărâre și aprobăm prima punere în valoare, Fierăstrău Vârșa. Cine este pentru? Mulțumim. Deci proiectul de hotărâre se modifică în acest sens. Da, dacă sunt observații la procesul verbal. Dacă nu sunt observații la procesul verbal, la ședința anterioară supun la vot. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă dacă se abține cineva. Intrăm... Da. Înainte de a intra în ordinea de zi, domnul doctor are o problemă și îl rog să-și o expună. Poftim, domnul. Da. Bună ziua, salutări la toată lumea, salutările. Mulțumim pentru prioritatea acordată. O scurtă prezentare, informare, nu informativă. Înainte de toate, mai nou avem în cadrul cabinetului o domnișoară viitor medic veterinar, în anul 3, poate o cunoașteți, într-o mică practică. Lucrurile se schimbă, se mișcă, ca peste tot, ca în toate instituțiile, lucrurile se mișcă spre bine. Da, o notă informativă cu trei puncte. Primul veșnic cu punct problemă, program strategic, vaccinarea antirabică, microcifarea câinilor, câinii fără stăpân. Probleme organizatorice legate de viitoarele acțiuni veterinare care încep în luna martie, vaccinarea cailor. Și două, trei probleme administrative legate de cabinetul veterinar Oidus. O să încep cu prima problemă. Programul strategic vaccinarea câinilor cu stăpân. După cum ați auzit, am început asta de luna decembrie, trecând peste toate sărbătorile, cu mici pauze. Acum încet, încet ne apropiem de Oidus. Sunt o grămadă de probleme, de la problemele sociale ale oamenilor, care le întâlnim în curțile cu diverse probleme, până la chiar probleme concrete legate de vaccinarea câinilor cu stăpân din curțile oamenilor. De la faptul că o anumită parte din persoane chiar nu au bani să plătească acel microchip, până la vârsta unor persoane care nu pot să-și contenționeze câinele, de la refuzuri fără niciun fel de explicație, fiindcă așa nu vor unii, avem tot felul de probleme. O parte din ele le-am scris pe o mică informare. Am dat și nume. Nu neapărat ca din partea primăriei sau instituției primăriei să se ia vreo măsură, doar pur și simplu ca informare, în sensul că consilierii care au în teritoriu oameni cu asemenea probleme ar putea discuta și chiar îi rog frumos să discute și problema asta. Fiindcă este o problemă, repet, socială. Câinii cu stăpân și câinii fără stăpân. Vaccinarea acestor câini este reglementată printr-o lege 258/2015. Este absolut obligatorie. Este sancționabilă și probabil că o să ajungem și acolo. Noi mergem din casă în casă și de la fiecare proprietar obținem un răspuns. Ori vaccinează, ori nu vaccinează, ori refuză. Toate tabelele astea ajung la direcția veterinară și probabil că în cursul verii, anului, primăverii, nu știm când, o să se ia și măsuri. Adică o să vină și partea de recul, de revers a acestei acțiuni.
discuțiile sunt de la hazli până la de nesuportat și de nediscutat. Discuțiile care le are, nu eu persoana mea, discuțiile care sunt purtate de la nivelul instituției, cabinet veterinar, medic veterinar, cu diverse persoane sunt chiar, nu spun jignitoare, dar nu fac parte dintr-un comportament și dintr-o discuție normală. Fiind cu stăpân, am mai spus și într-o ședință anterioară, toată această bază de date se introduce, toate aceste informații se introduc într-o bază de date vizibilă și accesabilă de către orice persoană. REX se cheamă, Registrul Câinilor cu Stăpân. Problema câinilor fără stăpân, de exemplu, peste vale. Avem scris de mânuța oamenilor diverse probleme. La oancea, paragină, bulacu, iurcă și așa mai departe. Câini care mușcă, câini care sunt în haită, o problemă socială, sunt doi frați la, cred că oancea cheamă, care nici gard n-au la casă, în schimb dau mâncare la 30 de câini acolo. Deci dumneavoastră știți mult mai multe despre chestia asta. Deci, repet, pe lângă faptul că discutăm în mod foarte clar și concret microciparea și vaccinarea câinilor legat de lanț, sau mă rog, legat în curtea omului, oamenii ne spun și chestiile astea. Nu aș vrea să par un mincinos sau să întrerup această transmitere de date și informații cum le-am promis oamenilor. Deci vi le aduc, vi le pun pe măsuță. Știu că discuțiile nu știu cât de departe o să se concretizeze, fiindcă pentru a rezolva problema câinilor fără stăpân, știți foarte bine că trebuie teren, construcție, adică adăpost, oameni care se implice aici, mașină de transport, contenții, tranquilizare și mai departe partea veterinară, starea de sănătate, de parazitare, vaccinare, sterilizare și așa mai departe, care, repet, implică bani. Banii sunt, cum știm, dar cred că încet, încet se pot găsi și soluții. Eu sunt dispus să investesc o parte din banii cabinetului, adică ai mei, ai cabinetului, într-o așa acțiune. O să punem într-o zi, dacă o să fie timp, într-o altă ședință, într-un mod foarte clar și concret această problemă. Deci, repet, eu sunt dispus să particip și financiar și economic. Numai că aici trebuie, plecând de la teren până la construcție. Adică dacă ne apucăm de o treabă, nu are sens să luăm un teren, să construim nu știu ce și să ne uităm peste gard că nu punem nimic. Putem face comparații ce înseamnă cheltuială cu un câine fără stăpân prins, tranquilizat și așa mai departe, dus până la capăt, ca să vedem unde ne putem încadra. Tot ca și propunere, de exemplu, dacă câinii aceștia cu stăpân sunt microcipați și identificați, odată găsiți pe stradă și identificați într-o viitoare acțiune de strângere a câinilor, proprietarul respectiv este foarte ușor de identificat și chiar trebuie tras la răspundere, fiindcă câinele cu stăpân este câinele care stă în curte închis. Legat cu lanț în padoc. Deci câinele, o să ții 100 de câini acasă, dar trebuie ținuți pe legați. Care-i prețul microcipării și a vaccinului pentru câinele din curte? Vaccinarea antirabică din programul național este gratuită și a fost dintotdeauna gratuită. Că o mai dat un leu sau doi pe o seringă, nu discutăm despre asta. De când vaccinezi eu antirabic, este gratuit. Dar anul acesta, identificarea câinilor costă 30 de lei. Microchipul respectiv, carnetul de sănătate și toată munca noastră de introdus în bază de date. Okay. Sunt medici veterinari unde practică și 25, și 30, și 50, și 70. Deci prețul este liber, dar prețul minim la nivel de cabinetul ITUZ este de 30 de lei. Un microchip. Avem și alte soluții legate de anumite persoane unde au 2-3 câini în curte. Efortul financiar este destul de mare, dar
găsim variante ca să plecăm din curtea omului, omul să înțeleagă, să-și identifice un câine, doi, iar celălalt găsim variante să rămână vaccinat și sănătos până la anul când vedem ce face și cu ei. Deci nu suntem absurzi și foarte stricți. Deși legea spune clar, toți câinii se microchipează și se vaccinează. Deci am înțeles. Există și bună voință ca să fie sprijinit cetățeanul ca să rezolve problema. Sigur că da. În mod, da. Problema cailor. Problema cailor. Aici e o problemă mult mai simplă. Avem o activitate și o colaborare foarte bună cu persoanele care au cai, cu mici excepții. O să înceapă vaccinarea din luna martie. Recoltare de sânge contra anemiei. Sperăm să nu fie cazul de anemie, că atunci apar discuții legate de ridicarea calului, evaluarea, despăgubirea și așa mai departe. Aici este o activitate relativ da, lejeră și frumoasă. Nu sunt probleme. Dar ca să, mă rog, să știe mersul activității veterinare. Aprilie o să fie bovina și oaia, pot să mai discutăm și despre asta. Dar imediat este problema cailor. Da, cu oaia și capra, iarăși e o problemă de organizare a stânilor. Aș vrea să transmit foarte clar că toți proprietarii de animale care vin cu un tabel electronic scos din baza de date, semnat și parafat de mine, chiar atestă în 90%, să spun, numărul real de animale. Dacă o să auziți discuții și comentarii, aș vrea să le știu punctual și cine le ridică. Să spună că X are 7 ori în loc de 2, ăla are 100 în loc de 30. Deci baza de date la care lucrăm este nu 100%, dar într-un procent foarte ridicat, aproape de realitate. Anul trecut a fost o stână care nu am vizitat-o și a fost un refuz total legat de identificare, vaccinare și de parazitare. Anul acesta sperăm să nu o fac public și să discutăm cu persoana respectivă, să intre într-o legalitate, să zic. Care e numărul de animale, oi și capre, mai jos? Sunt în, caprele sunt undeva la 1400-1600, iar oile în jur de 2000-2200. După evidențiile din luna septembrie-octombrie. Mai nou acum au mai cumpărat, cred că sunt cumpărate vreo 200, vreo 140 le-a vândut Liviu Grasu, au cumpărat Poiana Sărată, aici pe Baltă, Dan Gabor, care urmează să intre într-o legalitate cu identificarea și introducerea în bază de date. Cum am mai spus? Da, nu. Este o chestie reală, fiindcă acest program strategic, o parte din vaccinare este plătită prin programul strategic. Și banii încasează cabinet, adică prin cabinet, adică munca noastră. Nu pot să pun 1000 de oi lui Costandiș când el are 40 sau 400 sau 600. Deci avem o verificare nu numai din punct de vedere al numărului de animale, ci o verificare economică a banilor care îi primim de la, prin Agenția Națională Veterinară. Așa cum primim bani pentru vaccinarea câinilor. Este gratuită, dar programul strategic suportă manopera de vaccinare și vaccinul prin cadrul cabinetului. Asta nu e la cabinetele unde este medic concesionar. Cabinetele private de la oraș sunt cu totul altceva. Și mai mult de atât, cabinetele private nu sunt abilitate să facă se introducă în Rex toate datele animalilor. Deci dacă un proprietar de câine, de la Uituz, dorește să-și vaccineze câinele, chiar antirabic, la Onești nu avem nimic împotrivă. Dar în schimb, eu când vin în curtea respectivă, trebuie să-mi prezinte carnetul cu microchipul, îmi prezintă buletinul CNP-ul, că este un protocol de introducere în baza de date, și eu iau în evidență antirabică câinele. Mulți și rămân surprins acum, încă nu știu că în Uituz există un cabinet veterinar care s-a dezvoltat, în care se operează, se tunde, se spală căței, se fac toate manoperele. Deci în Uituz avem cel puțin de 20 de proprietari de câini
care nu știu ce potență financiară au, dar vin odată la două luni și sunt câinele. Vin la cabinetul de frumusețare. Da, da. Deci lucrurile se mișcă la Oicuz. Mai nou am început să angajăm un spațiu pentru internare. Și trecând de la una la alta la problema a treia și problemele, să spun, administrative, da, nu am să renunț la ideea de a solicita un teren și un spațiu imediat, în apropiere imediată a cabinetului, ca să mă amenajez un spațiu în care să parchez ambulanța. Înainte de asta vreau să mulțumesc public și apreciez implicarea instituției primăriei pentru, să spun așa, stingerea acelui conflict sau acelei discuții sau acelei polemici legate de subiectul izvor. Cred că a fost cu siguranță mult prea exagerat și mult prea mediatizat. Dar oricum lucrurile s-au așezat. O să vă găsim și un loc de parcare, că am pus să puneți gunoaiele, lemnele de acolo și acolo mai departe o să vă închiriem. Deci soluții sunt. Totuși aș menționa un aspect în care o instituție, cabinet veterinar, vorbesc din instituția cabinet veterinar, că într-o bună zi, probabil că în locul persoanei mele o să fie altcineva, fiindcă timpul zboară. Nu vorbesc de persoana mea ca Popescu, Sterian, medic veterinar, vorbesc de instituții, fiindcă este și va rămâne instituția cabinet veterinar, indiferent de ce se discută. Că îmi fac vilă, că îmi fac casă, că ce fac acolo. Deci, repet, instituția cabinet veterinar care a fost construită pe un teren care a fost concesionat și care este cumpărat și este proprietatea cabinetului veterinar, așa va rămâne, fiindcă eu nu pot să-i schimb destinația, nu pot să fac nici bar, nici casă, nici nimic altceva. Deci, ca instituție, vorbesc în numele instituției, ca și proiecte de viitor, da, dezvoltăm în continuare instituția și cerem în continuare sprijinul și dialogul Consiliului și chiar a consilierilor. Spațiul de la Cârja a fost în evenimentul acela nefericit demolat cu autorizație de demolare. A fost proprietatea cabinetului veterinar, cumpărat de la Agenția Domeniilor Statului, iar acum este donat prin act de donație părintelui de la Cârja. Este act de donație, cred că s-a și înregistrat probabil cu suprafața respectivă aici. E vorba de 400 și ceva de metri pătrați, 450 și ceva de metri pătrați. El se învicina cu ulița, grădina din dreapta și fostul cămin cultural ce a fost acolo. Da, atât domnul doctor. În mare parte, da. Noi o să încercăm să sprijinim această activitate, dar cred că prima măsură pe care o luăm imediat, domnul Bac, ar trebui să oprim afluxul de câini din alte localități care ajung la noi. Asta va fi prima măsură pe care să o luăm. Am înțeles că vin noaptea de pe la Târg, de pe la Onești, cu microbuzele, deschid ușile, le dau drumul și sunt probleme deja, numărul câinilor fără stăpâni este foarte mare, cum l-au uitus. Dar chiar lângă cabinet a fost o problemă, în timp ce funcționa foarte bine cazanul Neanelu, vrând nevrând, lângă cazan se face un foc, se face o mâncare. Din cauza că era chestia asta, erau foarte mulți câini. Acum, de când cu problema apei și iarăși problema apei, nu funcționează chiar atât de bine cazanul, nu mai sunt așa mulți câini. Iar, repet, lângă cabinet este o persoană, așa, care este foarte iubitoare de animale, dar probabil că pe alt fond este așa de responsabilă și ține câine. Deci acolo este o problemă socială legată de persoană care adună cățelușii de pe acolo. Am înțeles. Noi să încercăm să sprijinim această acțiune a dumneavoastră pe cât e posibil. Toți consilieri, toți colegii vor sprijini. Domnul Bac, aveați ceva de spus. Domnul doctor, da. Dumneavoastră ne sprijiniți acum în ceea ce privește sănătatea animalelor, pirata. Vă cerem sprijinul ca
ca să ne, adică să le sprijiniți și în protecția animalilor. După cum știm, toți caii în comuna Oitus sunt folosiți pentru cază caile. Da. Car că numai oameni nu pot fi luniți sub respectivii căruțile alea cu lemnii și bat la cai cu toporul. Haideți să facem bine. Da, în privința asta pot să vă sprijin. În ce sens? Să vedem, să luăm atitudine și să informăm Serviciul de Protecție Animalelor, de Poliție Sanitară Veterinară special înființată. Eu, ca și instituție, nu pot să iau măsuri legale. Dar asta se poate face. Am și discutat cu unii dintre ei. În schimb, dacă îi prinzi într-o stare euforică, n-ai cu cine discuta. Domnule, trebuie șaseară, pe hăți, mașina, nu știu, cui că stă în drum. Nu pot să-mi pun mintea cu unul care vine din pădure după zi de muncă și nu știu câte kilograme de vin băut, să-i explic eu că nu-i frumos să vorbească așa despre mașina doctorului. A vorbit prea. Dacă mai am eu o întrebare, în legătură cu Drăgănoi, peste Vale Mare, tot așa ține animale ca înainte. Nu. Greajul este la fel, dar are grijă mai multă de animale. Dar de mai dă mâncare din când în când. Adăpostul este la fel. Adică mai deteriorat. Și acolo trebuie chemat cineva și să uită un pic. Băi, și la curte unde a murit de poame. Traubert. Nu știu asta. Referi, orice problemă care este, telefonul meu este, sunt cetățean al comunei Oituz aici și locuiesc, chiar dacă, iarăși polemică, plec 2-3 zile în anumite perioade, nu înseamnă că lipsesc din comună. Trebuie să găsim un mijloc de informare reciprocă, da. Să fiți informați. Deci toată lumea are telefonul meu cu diverse situații și noi să mai toată lumea solicitări. Da, contacte prin animalele care le dețin proprietari. E ok. Mulțumim. Da. Vă las cele două, trei rânduri scrise. Da. Mulțumim și da. Nu, dar la seara, cât stați vă stau Un câine, un flacon de T61 costă undeva la 150 de lei. Și se poate eutanasia, să spun, 250 de kilograme. Un câine are 5 kg, 7 kg, 15 kg. Între de la 15 lei cam până la 60 de lei a fost cel mai scump. Este doar substanța respectivă. Este o substanță specială care se injectează intravenos. Nu, că mă gândeam să facem un proiect și să-l facem. Chemam, după ce am anunțat o grămadă, știu, un număr, chemam da, pe cei... Da, eutanasia se face tot prin un protocol încheiat între cele două instituții, no, pe baze medicale. Riscul adică este mult prea mare ca să facem o acțiune de genul ăsta. Riscul este mult prea mare pentru că... Lucrurile trebuie să așezate cu tot altfel. Prinde câinii, duce nu știu unde să eutanasiem. Trebuie înființat adăpostul. Exact. Eutanasia se face după o examinare clinică. Exact. Vedem care e bătrân, care e șchiop, care are boli cronice, care e nativ. Deci trebuie să există motivație. Se face pe ștampila și parafa medicului veterinar eutanasia. Bine, îi consiliem ca să nu ajungeți. Mulțumim, intrăm în ordinea de zi. Da, noi ne retragem, mergem la treabă. Să ne dați de multă și succes. Da, mulțumim. Bine. Primul punct al ordinei de zi este proiectul de hotărâre privind întreținerea și exploatarea drumurilor comunale și sătești a poturilor și codeților, a locurilor de parcare și a trotuarelor din comuna Oituz. Nu știu care trotuare, dar mă rog, cei din comuna Oituz. Materialul ați avut, v-aș ruga să vă înscriți la cuvânt, domnilor. E o problemă importantă și o să o dezbatem. Eu vă scriu pe rând, așa, ziceți, primul domnul apostol. Domnule, am citit raportul cu domnul primar, dar mare lucru de înțeleg. Mă așteptam la ideea domnului și am cheltuit bani. Mă gândeam că poate fac un cap. De exemplu, câtă piatră spartă am cumpărat, câte tone, cât a costat, unde a fost împrăștiat drumul de la până la să știm și noi. Părerea că cheltuie bani, se putea scrie un lucru. E vorba de poduri. Podul la Hârca, podul la Ferestrău, podul la Sarca, trebuie să reparate platforme. Și balustradă. De acum, am plus balustradă. La Ferestrău să reparăm balustradă aia. Așa,
E pericol, dar cum sunt? Din stație de autobuz din copii acolo. Avem un proiect de hotărâre pe care nu e cu zâmbă. Să ne agățeam. Să ne agățeam. Știm cu toții ce stadiu este, știm cu toții în ce stadiu este, știm ce nu sunt. Știți mai bine la acolo, știți ce stadiu este. Ce dați vina în alt vici? Prea voastră erați vici când s-a făcut proiectul unde nu, unde nu trebuia. Dom'le, problema care este? Stadiul e același. Stadiul e același, pentru că domnul primar a zis că nu, că nu da. Se face. Nu dau vina lui Ludice. A spus în ce da. Stadiu s-a avut. Domnul Apostol, mai aveți? Da, propun să-l învoim pe domnul Apostol și a exprimat dorința de a fi învoit să plece. Are o problemă urgentă să plece și rog Consiliul Local să... îl ajutăm. Cine este pentru? Mulțumim de ce unanimitate. Apostol, mulțumesc, este liber. Domnul Bogu, vă ascultăm. Haideți, haideți să fim operativ și să rezolvăm problemele așa cum trebuie. Să dau un simplu exemplu, care la urmă căsorozii vă șoțeaua națională, dacă de la Piepul, dreapta, spre Dogărești, pe o lungime de vreo 200 de metri aproximativ, un cetățean are proprietate acolo. A făcut gard, dacă sunt mărăcini în interiorul proprietății, curăță frumos până la gard, și de acolo mărăcini și tot ceea ce crește acolo, aproximativ un metru ocupă din drumul Sătesc, care deservește partea de drum, satul la Dogărești. Dacă nu luăm măsuri cu acești oameni să-și curățe, vrea gard să-și facă gard, dar nu boschesc și nu mărăcim. Ceea ce e acolo, dăm o dată să vedem, până nu știu. Până nu luăm măsuri cu câțiva se amendă, nu mai discutăm în extravilape, că pune știburul, manciucul. Să plâng oamenii, nu poate să ajungă cu discul să-și despui bucățele, nu poate să meargă cu semnătoarea să amui bucățele. Ne întoarcem, iar la 50-100 de ani, nu se face un cu semnătoarea și cu frâmbul și cu graba casă de capul. Sunt probleme vechi, dar nu, până nu ajungem să acționăm pe cei cetățeni care nu înțeleg să-și lase drumul, drumul e public, nu ia nimănui, trebuie lăsat practicabil. Și până ajungem la sancțiuni, nu se face nimic. Se discută an de an de drumuri. În fiecare an se discută de drumuri. Dar drumurile sunt la fel de 10 de ani, zi, un an de doi. Ar mai fi un drum care necesită balastare, nu mare drum, acum de la piață până la drumul județean, spre aici de la mare și privată. E treaba de, nu știu, câteva zeci de mașini de balastru acolo depus. Balastrul de plumb, de la noi. În două zile acolo s-ar face drumul ăla. E chiar practicabil, circulă foarte multe caruscuri. Dar nu se poate, când plouă, mai ales e problemă. Sau acum când se dezgheață primăvara, când se precipitație și... Dacă se poate să băgăm ceva balans, până ar fi rău. Și mai avem iară, cum a început mașina de cu gunoaie, care e gunoaie. Pun probleme, au dreptate mulți locuri, nu poate să intre din cauza drumului că nu-i pietruit cum trebuie. A fi la mașină, domnul Vici, am spus, ieri am discutat cu dânsul. Acum, dacă prindem într-o zi să cărăm cu bascula, balaful de pe frunte, de la noi, de la Uitus, s-a rezolvat problema acolo. Nu e complicată, nu e... O zi de muncă atât ar fi acolo cu bascula să cărăm. Să nu mai pună de la urmă prescondiții, că nu putem urca pe drumul noi practicat. Și cu iar cu toaletatul copacilor în comună. Iar cu condiții și vin cu probleme, zgale mașina. Nu poate să urce din cauza la copaci. Haideți să luăm măsuri și cu... Am zis să rezultat cu o societate, să, cu o mașină macara, să putem curăța copaci. Că la mine pe ulița a trecut tractorul cu băieții, cu drujba, mi-a tăiat crengile la nucle, a pus care mor și la revedere. Ar merge și cu bolul excavatorul din Cuba, de la bolul excavator, se poate defișa cu drujba, să crengile, să vină și tractorul să pună în remorcă, să nu blocă în drumul. Da, dar trebuie discutat cu cetățeanul, că este în curtea lui, proprietatea lui. Nu, dar nu trecem dincolo. Nu, nu. Pune firul cu plumb. Cine pe domnul e cu plumb de la gard, ci cabine este oro în drum, defișat. Da, da. O măsură de 4-5 minute. Trebuie să ne asigurăm că și legea e de partea noastră. Mai ales eu, domnul. Mulțumesc. Da, mulțumesc. Are cuvântul domnul Eghet și se pregătește domnul inginer Ionel. În cazul
la articolul 3 din proiect. Deci, de exemplu, la piață. Deci să nu se blocheze circulația în caz de urgență. Acolo să vin comercianți să pun cu marfă în față și circulația este blocată. Trebuie să vină o ambulanță, trebuie să vină, Doamne ferește, pompieri sau cine... Deci circulația este blocată. Deci, vin comercianți care depun marfă în față și blocază circulația. Tot în același, am vrut să inițiez un proiect de hotărâre, dar am vina mea că n-am ăsta, să facem încă o parcare, domnul președinte, să menționați domnul secretar. Deci poate eu inițiez eu un proiect de hotărâre. Avem un teren de circa 6 prăjiri de pământ, la podul, cum se spune acolo, nu podul, podul Băhnii, în partea dreaptă spre Onești, unde avem 6 prăjini de pământ, luat de un cetățean abuziv, în care s-au depus 6 cereri, pentru 7 cereri, pentru a fi luat în, în concesiune sau închiriat, și să facem un loc de parcare ca să nu steau mașinile pe marginea drumului. Că e pericol, vedeți, ci duminică pe marginea drumului. Poftim? Ăla s-a dat, domnul, care tocmai am pus. Dacă îl faci... În dreapta. Dacă îl faci în față cu... marginea răului, pe dreapta... Nu, se duce om acolo, domnul. Nu, se duce omul. În partea dreaptă a drumului. Deci, partea dreaptă, 6 prăjini sunt acolo. Să menționăm, că nu știm ăla. Să mergem și în 6 prăjini, să facem proiect de hotărâri, să în față, în față la domnul Marius. În față, cu domnul, la vârf. 6 prăjini, vă spun, 6 prăjini în cap, acolo 100 de mașini în care. Dincolo din prăjini. Domnul Pavel, este dincolo din prăjini? Dincolo. Nu e în partea dreaptă, domnule, prins... Deci tu mergi din noi tu zahară? În partea dreaptă. Dar dincolo din părău sau din coace? Dincolo. Din coace, domnule. Din coace, domnule, spune voi tu. Asta la ția de pompare? Da. Acolo de la... Au fost și cetățeanul respectiv care... Aici, care îl deține. N-a fost la ședință într-o... Și acolo putem să facem un loc de parcare din 90. Și tocmai de aia a fost. Și avea bani pentru canalizare și a făcut noi. A cerut bani pentru... Da, tocmai. Este terenul, este terenul primăriei. Este terenul 100%. Vă spun că este terenul primăriei. Păi aia nu Maria, o Maria acolo niciodată n-a fost la da, nu e o problemă, da, atât am o mulțumesc. Are cuvântul domnul Ionel, se pregătește domnul Osoroș. Mulțumesc, domnul. Ce ziceți? Osoroș se pregătește. Aici primarul. Da, vă rog, haideți, domnule. E adevărat. Și eu, și eu aș fi dorit din partea raportului să fie mai cuprinzător, să conțină mai multe, dar nu vreau să încep cu critici, cu probleme negative. Vreau să vă spun că la Praina Sărată, în ultima perioadă, lucrurile s-au mișcat înspre bine, în sensul că au fost balastrate aproape în întregime ulițele statului și acest lucru se cunoaște. Au dispărut părțile, drumul este nivelat, este foarte bine. S-a reparat podul de la Moară, în august anul trecut, cu efortul primăriei și nu numai. Și vreau să spun că și starea de spirit pentru a cetățenilor, în sensul ăsta, este mai bun. Ce propunere aș dori să fac în legătură cu asta? Există vârsta bisericii care e cea mai cu apă de acolo, care mai plătește, apa fratică este la suprafață și sunt probleme. Și trebuie să facem cu masă frumos. Și foarte îngustă. Și foarte îngustă. S-a lucrat, domnule, s-a lucrat. Acum este... S-a lucrat și partea cealaltă, unde se iasă mașina. Mașina de la salubrizare, să nu trebuie să se întoarcă, să facă un circuit și să iasă șoțeană. Să avem mare și iasă pe aici. Și corpulița bisericii încă și iese la preză. Da, la preză. S-a reparat și acolo, că era foarte îngust, mai erau și copaci înclinați deasupra drumului, s-au tăiat aia, s-a făcut treaba. Cu utilajele primării. Urmea să se balaseze și porțiunea aia de acolo, care nu-i foarte mare, de 100 de metri. Cred că e curând. Așa. Și dacă e posibil să curățim și șantul, ca să mai duce o rămizăroa pe creație, și el a mai fost. Lucrarea asta s-a făcut și altă dată, dar știm că se formatează în timp. Da. Referitor la celelalte probleme de drumuri, nu numai de la Poiană Sărată.
mai cu alte ocazii mai înainte, o parte din colegii erau și atunci consilie, am zis, domnule, hai să facem și niște parcări, să amenajăm niște parcări, cum ar fi în fața magazinului central, acolo, vechiul Miruș, unde a fost, sau este și acum clădirea, mi se pare că e acoperație și în ziua de asta. Nu, nu. Nu mai e. Dar nu, nu asta ar fi problema, problema e că acolo, dacă am putea să facem clădire, să fie accesibil și nu mai pentru mașini, banii au un camion care costă acolo tot timpul, dar să fie pentru cel care le-a arătat, l-a cumpărat, că sunt trei magazine, unul pentru altul, importante pentru comună și aproape toată lumea. Pentru ei, ca lumea, frumos, nu așa rău. Pentru ei, ca lumea, a făcut șansă de scurgere aici, unde se intră în parcare, în partea de jos, spre oameni, acolo nu mai e punctul. Ca să se scurgă șansul, să dă șansă, când vreau o plătește și așa mai departe. Adică mai trebuie făcut pe niște lucrări, domnul viceprimar are cunoștință, la fel probleme sunt cu parcare cu asta la magazinul de la Lucian. Și ăsta l-am mai propus noi altă dată. Acolo, între zona Birchii, nu știu, pe partea cealaltă, pe între Enisil și drumul care duce pe Răzma, ai văzut și de propriu. Birchii și-a mânzat la jumătate pentru el. Și și este mică, parcare și ocupată pădurile, înțelegeam. Eu am făcut ceva ca el în fața școlii aici, unde s-a văzut, de bază, e frumos. Cam așa ceva dacă s-a făcut treaba și acum, ne orientăm. Și trotuarele, măcar, de la poștă și până la cooperativă, o parte, măcar să se facă așa să fie. În momentul în Bocănești, pe oameni iau bani aici și stau mai bine. Zic și eu. Albancă și noi, nu-i mulțumim, mulțumim, mulțumim domnul Ionel. Domnul Osuluș Mihai. Nu m-aș referi direct la forul din Călcâi. Am... Domnul Bodea. Zice domnul. Am reușit cu mare greu ca să facem podul ăla după atâția ani de zile. M-aș referi să și întreținim. La intrare în Călcâi, din partea stângă, simt două rafuri mari strade, care trebuie să punem înapoi. Dar trebuie să puluțim urgina un pic și să vedem cu dozitori, o leacă de vârția, când se va încălzi, să-l întreținem cât de cât. Pentru că și la podul ăla s-a investit foarte mult bani și e păcat ca să vă urmă. Supun de aia fiscalității, nu, la Vitor Soloșu, la Gavă, ar mai trebui, domnul Viciu, un picior făcut să mai alungim un pic cu dețul ăla. Dacă nu se poate acum deodată, când eu mă apucau deodată de ulița aia, care tot vorbim mereu, să facem și cu dețul ăla mai bine o leacă, mai în lungă. Mai punem un picior, că vine apa mare să nu avem probleme, că o să ia victoria. Fără un interviu, când rămâne țeava de la podul de la Gărățanu, poate să prelucească acolo. Rămâne o grămadă de țeava de la podul. Dar nu strică, rămâne la strică. Nu, a rămas acolo. Nu, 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 nu m-aș referi... Să pune la țeava de la Gărățeanu... M-am gândit că să vă ascultăm, bă, domnul Mihai. La drumul m-aș referi... Deci, balastul care s-a adus, am pus și la port, la intrare în satul Călcâi, s-a folosit până la intersecție, la boacă, pentru că acolo e circulația mai mare, tot timpul plouă, să fac găuri. Au venit și vecinii, cei care au mașini și au cărat cu roaba, a văzut și domnul Butucaru, cred că și domnul Bucea a fost pe acolo și a văzut, a cărat direct în găuri, acum e perfect drept să mergi bine pe acolo. Deci, din balastul ăla trebuia să punem de la intersecție, de la boacă, la dreapta, spre lucru. Omul ăla mereu gândi și spune, bă, dar ulița asta nu e cum e, bă, dar nu ia Călcăiul, bă, ar trebui să aducem și acolo, când se va mai aduce balastru, să punem și în zona aia un pic din balastru. Mă refer la trotuare, cu asta închei, de la Cazimat la ieșire din satul Călcăi și până în Pripor nu există trotuare. Dar nu vreau să fac. Nu există loc. Așa e. Văzut, nu există trotuar nicăieri. Se realizează cărarea aia din sat. Măcar dincolo de balustrada aia să facă ceva, să îndreptăm. Un metru, domnule, unde vin copii, că vin mai la vale, din parcarea aia, unde s-a pus ce. Ce e la rumurul acolo? Da, domnule.
Da. Că de 5 tone de copii ăsta. Nu se joacă, nu ia atent. Ca să vină în partea aia. Domnul secretar a notat, dar trebuie să ne gândim și să vedem cum ne organizăm astea de văzut toate luate la mână, toate propunerea de proiectată română. Mulțumim, domnul Bădea. Domnule Dălu Consilier, eu am făcut propunerea asta, puteam să o fac mult mai vastă, nu am dat termen de finalizare, anul trecut au fost dat termen de finalizare, de canalizări, de asta. Cum pot să dau eu termen de finalizare dacă încă nici nu e aprobat? Întâi trebuie să fie aprobată, să vedem în principiu și după aceea să dăm termen de finalizare. Acum să dau la niște răspunsuri. Bine ar fi să fi fost domnul primar aici, pentru că eu vă spun că primesc foarte multe frâne din alea cum erau CFR-ul, câte 7 frâna care strângeau la trenul de... care venea din munte. Un prelungitor. Deci știți că s-a aprobat 1000 de metri cub de piatră concasată. Cu greu, când aveam avut bani foarte mulți și care, vă știți, am votat bugetul, s-au realocat pe anul ăsta. Nu mi-a dat voie să aduc. Că a zis și așa m-a rugat de oameni, pentru că știți prea bine cine a câștigat licitația, el câștigă mai bine în altă parte decât la noi. Că s-a tot tras de preț în jos, în jos, și când aveau timp, aducea seara și trebuia să facă în așa fel să mi le aducă seara, a doua zi să-l îmbrăștii. Când am dus cu mașina mare sus, de ce duc cu mașina mare? M-am gândit la chestii economice, că una e să duci 24 de tone și una e să duci 18 tone. Transportă tot atâta, dar cu cât tona transportată e mai ieftină la distanță și nepricepându-se, am primit critici, dar am primit frâne, că eu am vrut să fac cât mai mult. Deci am început la Poiană. Dă-i încolo pe aia de la Poiană și la Hârja. Eu vă spun așa, am primit. Nu vreau să critic. Eu dacă o luăm pe chestia de alegeri, că cine de propuneri, de votat, eu nu mi-am pus niciodată problema că m-au votat. Că vă spun sincer, nu m-a votat niciunul la Poiana Sărată și la Hârja. Dumnezeu ne știe. Am avut o singură femeie care era acolo m-a votat. Eu am luat-o pe chestie eficientă. Și să începe undeva, de sus și să venim înspre jos. Și am vrut să fac mai mult, am vrut mai gros. La Poiană am început mai gros. Dar oamenii știți cum. De ce ai început acolo? De ce n-ai început acolo? La un moment dat s-a închis balastiera la ajut. N-am mai putut să aducem. Oameni nemulțumiți că n-am continuat drumul și peste vale. Am venit la domnul primar să începem să ăsta. N-am vrut. A zis... Vă spun pe sincer, nu mint, că nu-mi place să mint. Când îl găsesc treaz, am cu cine discuta. Când de bea n-am venit să discuta, e o atmosferă extraordinar de proastă în cadrul primăriei. Domnii vechi viceprimari poate să-și vă confirme că acum am spre sfârșit de mandat, nu cred că au ceva de pierdut și poate să vă spună cum s-a lucrat. Eu nu am acceptat să lucrez, dar e o atmosferă foarte proastă din cauza băuturii după masă, până la 12 e bine. A doua zi vii cu gândul să le iei la rost, când vezi, parcă nu s-a întâmplat nimic, e ca un pisicuț, știți? Termenul la pisicuț. Și am spus, hai să începe. Până după alegere nu fac nimic. Opa! E, acum, cum facem? Hotărâm noi consilierii să începem să aducem în continuare? Că eu sunt dispus să facem. Eu răspund de amenajare, el dă pe altă parte ordin să curățim părău Hățman care îl arde pe el. Ca să nu mai fie ceartă, fac și acolo și acolo. Dacă un singur utilaj nu putem face treaba, cu toate că noi trebuia să facem drumurile, să intre mașinile de la utilități, de la utilități, salvare, cu toate chestiile astea. Am încercat cu tractorul, cum a spus, am tăiat. Nu-i suficient. Plus, sunt oameni care și-au scos colibele afară. Vreau să le fac informări, să retragă. Dacă vine la primar, zice, dă-l încolo pe viceprimar. Lasă, merge așa. Nu putem lucra așa. Dăm amendă. O anulează. De aia am propunerea încă o dată, pentru că postul nu-i blocat, să facem angajare pentru să dăm drumul la un post, să punem un băiat la mediu, calificat, specialist, comuna este mare,
la nivel de oraș aproape și avem post liber. Să punem unul la mediu care acum am dat containere, care are sarcină precisă să meargă, posibilitatea să amendeze cu poliția locală, care numai poliție locală avem doi, un puturoș și un incompetent. Vă spun pe aia sinceră. L-am învățat cum să dea, este un puturoș și un incompetent. Și acolo avem 7 posturi libere, deci nu mai scoate acum. Și când o să, să scoatem, da, să scoatem la concurs. Au numai pretenții, au numai ăsta, nu vor. Să facem o poliție, că de acum de aia ne-am implicat mai mult și cu tomberoanele, decât să strângem gunoaiele după uliți, mai bine să cheltuim cu răspândirea tomberoanelor și după aceea să trecem la sancțiuni, că altfel nu ajungem. Și la domnul Ionel, după ce am făcut acolo la Plana Sărată podul, aruncă după pod. Merge domnul Ionel să vedeți, că acum au să treacă. Deci, până n-a avut un să treacă din izvorul de apă, le era rușine, că bă, de aici arunc, aici beau. Acum trece dincolo, unde vrea, la Dâmbul Moare, știți? Unde, sau unde a fost Marea Veche. Deci sunt multe probleme. Și apropo de programul ăsta, de-aia n-am făcut. Programarea acum o să meargă lucrări, că doar știți bine că am aprobat drumul, șanțul și ăsta. Le aprobăm și rămân așa, să nu trecem de la una la... Să mergem să finalizăm cu parcările. M-am gândit la parcări, să le facem. Noi, în fața agenților economici, nu putem să facem parcări să se numească parcare. Putem amenaja așa un șanț carosabil, că șanțul putem și atunci să poată să treacă. Dar altfel nu putem parcări. Pentru că parcarea trebuie să-și o facă agentul economic, dacă e terenul lui, și după aceea să le dea drumurilor naționale. Există, am o listă întreagă. Că le metem drumurile naționale, domnul Vicin, ca parcare, să faci parcare. Păi da. Separații din Goră și la Biserica Catolică Ortodoxă, le putem face. Și în dreptul la ăsta, așa putem face. Singura treabă. Să facem un șanț carosabil și mărim parcarea. Altfel nu putem face parcare. Că ați văzut și la școală. Noi a trebuit să scoatem termenul de parcare. Deci trebuie să discutăm, să fim noi toți consilieri, să știm exact. Una rigolă care ne permite să facem amenajare rigolă ca să ne dea aprobarea. Că altfel, dacă e parcare, trebuie să... Noi, primăria, putem face parcare cu aprobarea lor și după aceea trebuie să o le dăm lor, cu cadastru, cu tot. Ne costă foarte mult. Și putem căuta o altă variantă, să fie și de bine și pentru unul și pentru altul. Atâta ce putem. Dincolo e frumos un magazin la Lucian, e un magazin cu angajați, cu ăsta. El, normal, nu are voie în față să pună nimic. Nu-i pe terenul public, nu-i terenul lui. N-are, acolo ar putea să parcheze mașini, dacă o să se întâmple un accident acolo. Dar de ce nu se întâmplă treaba asta? Pentru că toată lumea se gândește la următoarele alegeri. Și cum să mă duc să-i spun lui Lucian ăsta? Că vine atâția oameni și spune, bă, tare de ăla, uite ce rău e ăla. Și atunci îl lasă să-și facă de cap. Ăla aruncă în loc să facă, că face cel mai mult gunoi. Și i-am pus în vedere cu gunoiul să aibă contract. Ăsta el îl aruncă pe marginea apei și noi curățim după el. Săptămânal aruncă 3 mașini de cartoane. Nu mă mai spun. Îl pune într-o mașină acolo. Da, și îl aruncă pe ăsta. Și după aceea noi trebuie să dăm foc și facem ilegalități și în loc să îngropăm și îngropăm, și trebuie să plătim noi. De aia zic că serviciul de ăsta trebuie făcut neapărat. Acum, la contractul ăsta, la proiectul ăsta, s-a menționat o mașină de 4x4, de 8 tone. De ce vă spun o mașină? Toată lumea zice de o mașină mare cum e a lui Heber. Locul 4, cu 3 ani. Pentru drumurile astea e prea înaltă cabina. Este, știți prea bine cu drumurile. Sunt duste drumurile. Are basculare numai pe spate. Dacă basculez pe spate, nu mai trece nicio mașină. Se blochează. Dacă am laterală, toată ziua transport și după aceea, dacă am avea două utilaje, ar fi o altă chestie. Dar așa îmi cară pe un drum pe lateral și după aceea vine mașina și începe să împrăștie. Plus că deplasarea comună e mare. Uitați, lucrăm acum să ne ducem la Hârja sau la Poiană. Face o oră până la Poiană. Până alimentează, ajunge la 10.
La 12, dacă ne urmărești, faci pauza de masă, cu toate că noi nu lucrăm cu pauză de masă. La 3 se pregătesc să vină acasă, că la 4 termină programul și lucrează tractorul 3 ore. Dacă vă uitați pe foi, 3 ore are de lucru, efectiv. De la 9 la 2. Da. Și atunci unde e eficientă? Dacă ai o mașină din asta, în 10 minute ai ajuns, cursa o faci, una, două, nu e înaltă, poți să o încarci cu utilajul care îl avem și n-ar fi nici așa scumpă. Și cu 4x4 poți să urci și pe toate dealurile. Că uitați, în fiecare an am închiriat un utilaj, să urcăm pe dealuri. Degeaba mergem noi pe dealuri și îndreptăm, doar ai fost. Dacă nu punem balastru și să-l presăm puțin, asta, când plouă la de la bani. Că oamenii fiecare an. Avem cineva, domne, mi-a dat un... Deci pe ulița asta este unul cu... Dar de noi e bine să putem face ceva. Dar să nu mai punem în față, când e vorba de administrație, să fim toți uniți și hai să facem. Că e pentru comună, indiferent cine ar fi sau cine urmează. Nu știu cum să spun. Și așa am zis. Da, domnul Mici, mai ales. Și în urma programului, vorbești cu domnul... secretar, în urma aprobării, atunci putem face ce aprobăm, să facem și un program pe anul care este. Că știți că anul trecut am alocat bani pentru punte, pentru pod, pentru toate și n-am făcut nimic. Pentru ce? Să sărim la toate. Când nu putem face, hai să facem. Da. Când am aprobat, ne băgăm, dăm drumul și să facem. Cel puțin să vede. La Vascul, domnul Vici, una cu trei acții. Nu recomandată. Tu și cu trei acții și cu două acții. Am zis una să nu fie nici mare, nici ăsta. Dar cu o plare mai joasă, sunt și de la știți destul de bine, dar să vă duceți la auto destul de bine. Eu știu, au fost oameni să cumpere din aia 6x4 și n-au găsit. La mâna a doua. Că sunt foarte scumpe și foarte căutate. Mai întâi prin Germania. Dar nu știu dacă noi putem să achiziționăm mașină la mâna a doua. Da, are până poate din Germania. Are cuvântul domnul Nițu și se pregătește domnul. Tot pentru domnul Nițu, pe scurt, aș vrea să spun și o legătură cu podul, nu mai vorbesc cu balustrada aia, dacă s-a observat. Mai vreau să întreb de puncte aia care spun că ați luat materialele și trebuie să o face când se va face. După ce distribuim cu bine. Și izvorul la podul negru, am zis că punem acolo un rezervor ceva, veneți ca să... Domnul, anul trecut l-am făcut în iarnă, da. L-am făcut, am captat izvorul, am făcut șanț, am pus pentru gunoaie, pentru azi, nu știu dacă ați fost. Ei, când am fost, s-a cam uitat urât cei care sunt cu bani. Deci l-am făcut cu voluntariat și curățenie până în marginea apei am făcut, dar am văzut ce a fost, s-a făcut, dar e vorba de rezervorul ăla. Rezervorul ăla, deci am făcut jumate, ca să facem e multă muncă, să facem acoperiș, ăla trebuie, nu pot o muncă voluntar, trebuie alocați niște bani. Nu un proiect, trebuie mers pe izvor. Trebuie mers pe izvor, să vadă izvorul de unde, să știm cât ne îngropăm cu bazinul. Dacă îi văzut izvorul, poate nu e bine. Păi da, dar știți cum e făcut izvorul? Că am fost și am stat acolo. Izvorul e făcut cu piatră lată jos, făcut așa un tot cu piatră și deasupra un fel de canal. Și se duce undeva în sus. Dacă și era un bazin și se duce undeva. N-am fost până la izvor, n-am săpat, că trebuia oamenii, veneau și așa, erau... Trebuie să dați cu acolo privat, că e la ei, puteți nu ne face nimic, cum mi-a dat voie să tai copacul, ne dă voie. Îmi dă voie și să facă, nu-i afectez cu nimica. Se poate face, dar după aceea trebuie să facem jos, pe acolo unde e a nostru. Dar trebuie să coborâm după aceea cu robinetul undeva jos și cu scurgere, altfel n-ai cum. Ar trebui să facem o estimare a costurilor și în funcție de estimarea costurilor să întrebim un proiect de hotărâre, să găsim niște bani în buget și să-i alocăm pentru lucrarea. Asta este absolut necesar. Eu am făcut-o cu curge apa, indiferent de ploaie, curge aceeași cantitate de apă, că înainte când ploua, domnul venea țeava plină. Așa. Să-i bei apă de ploaie. Când era un bazin acolo, era plin cu râme, cu mizerie. Am eliminat tot, am pus deasupra nylon, am ascupat și vine apa debit constant numai de izvor. Și acum e o apă bună. Așa. Dar trebuia să se ducă tocmai la izvor sus și după aceea a făcut. Da, trebuie să facem o estimare a costurilor și o să vă ocup de problema asta. Să facem o estimare a costurilor și să întoarcem un proiect de bază. Mulțumim! Domnul Nițu, la deja. Domnul...
ce s-a făcut pe linia întreținerii drumurilor anul trecut, în cuvântul dumneavoastră, s-a relevat multe aspecte pozitive. Nu înțeleg de ce domnul vice care a făcut raportul a fost așa de zgârcit în raportul ăsta. Aveați ce anumit aici. Referitor la proiectul de hotărâre. Primul punct al proiectului de hotărâre nu spune nimic că noi trebuie să hotărâm treaba asta, pentru că e hotărâre privilegie. Drumurile sătești și comunale aparțin domeniului public. Sau chiar dacă ați mai trecut treaba asta, pe zic că s-a trecut și în alta, tot așa la primul. Da, și nu s-au finalizat. Nu s-au finalizat, nu. Am revenit. Nu e nicio greșeală. Da. Bine. Dacă nu s-a finalizat, am rugămintea că... Și am ăsta am putea să, fie, să revenim la căminul cultural. Că îl lăsăm așa? Că nu s-a finalizat, atunci ce facem? Să venim cu alte cuvinte? Tot conform legii respective. Nu, dar nu e nicio greșeală, absolut nu e nicio greșeală. Se întărește prin proiectul de hotărâri, se întărește prevederea legală și se dispune și de către localitate, de către administrația locală. Da. Pune la articolul 2, acolo spuneți că persoanele fizice și juridice au următoarele obligații principale. Ar fi bine să revedem toate punctele de acolo, că unele vin în contradicție cu ceea ce trebuie făcut sau nu trebuie făcut. Au obligația să se curețe apele, nu știu ce spune acolo, sunt niște puncte acolo care și din punct de vedere și al limbii române, nu știu cum sună, sună cu multe, nu știu cine va căzută la mașină cu multe erori de... Articolul 4, sigur că a trecut aici programul acesta care trebuie făcut. Cred că rămâne ca să lucrăm la program ce vom face exact anul acesta în domeniul ăsta, așa spuneți acolo la articolul ăsta, da? Până la alegeri, după aia spăți seama, nu? Program, se aprobă programul de întreținere. Da, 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 da. Aici, perioada... Da. De ce nu mai iunie? De ce nu mai pentru această perioadă? De ce nu putem hotărâ că plutăm? Ce facem pe linia întreținerii? La consiliul viitor poate... Până în iunie, la domnul primar, nu se face nimic. Consiliul nu mai vrea să facă podul la Căruțeanu, vrea să-l facă... Măsura este stabilită pe termen scurt. Da. Ele se stabilesc pe termen scurt, pe termen mediu și pe termen lung. Asta e stabilită pe termen scurt și foarte bine, pentru că e o perioadă scurtă și perioada asta se repară o grămadă de drumuri. Dacă ne lungim pe toată perioada, pe urmă am gândit, și stai că mai e timp. E foarte bine așa. Trebuie să luăm mașina. Nu știu dacă putem lua mașina acum chiar așa. Acum chiar așa repede, nu putem lua. Dar o să discutăm. Păi nu știu dacă am să iau cuvântul la celelalte puncte. Vedeți că atunci când se pune în dezbatere o problemă, se face un raport. Pe baza raportului se face un proiect de hotărâre. Și pe urmă o expunere de motive la proiectul de hotărâre. În expunerea de motive, e așa, știu că trebuie să se arate de ce este necesar să se ia măsurile care sunt propuse în proiectul de hotărâre. Văd că se obișnuiește la noi ca expunerea de motive să fie exact același fiind raport, dar nu mai face treabă. E nota nu. Ce scrie raport? Ce scrie raport? Da, aici nu-i raport. Aici nu-i raport. Aici scrie raportul. Nu mai e raport. Aici nu-i raport. Aici nu-i raport. Da. Expunerea de prima. Mulțumesc. Are dreptate. Are cuvântul domnul Bacă Francis. Aveți dreptate. Care de fapt?
După cum a subliniat și domnul Gogu, dânsul de fapt așa pus punctul pe ei, zice că de 10 de ani de zile discutăm de întreținerea și exploatarea drumurilor și drumurile au rămas exact la fel. Haideți, vă rog, să schimbăm această optică și să ne mai uităm și în viitor. Că balastarea șansa se făcea după al doilea război mondial și în anii 50-60. Noi acum trebuia să vorbim dacă era o... nu mai zic. Dacă era o altă conducere în cadrul primăriei, acum trebuia să vorbim de asfaltarea drumurilor, nici de cum, de balastarea și nu mai știu ce. De întreținerea. Și da, și de... exact. S-a discutat despre întreținerea trotuarelor și șanțurilor prin marginea drumului european. Dom'le, șanțurile care sunt niște tranșee, n-are niciun rost, n-ai ce să întreții. Motiv pentru care propun ca să facem un proiect, de fapt s-a și propus lucrul ăsta, modernizare treabă stradală. Nu știu, dacă din 2008 o discutăm, dar încă nu s-a făcut nimic în sensul ăsta. Așa. De asemenea, haideți să facem un proiect pentru asfaltarea drumurilor. Să știm ce avem de făcut. Dacă avem proiecte, putem trece la finanțare european, la finanțare guvernamentală, știm ce avem de făcut în continuare. Nu luăm în calcul faptul că în această comună trece drumul european. După cum știm cu toții, pe drumul european nu au voie să circule nici căruțele, nici mașinile agricole. Ar trebui făcut un proiect pentru circulația căruților și mașinilor agricole. Așa. Toate aceste trei proiecte sunt legate de faptul că, în primul rând, ar trebui făcută canalizarea, ca să știi ce faci cu, după aceea cu asfaltarea și fiul de trec drumurile și ce e ce de făcut. Haideți să ne apucăm să ținem cont și de proiectul ăsta de canalizare, adică să facă un proiect de canalizare de un specialist, nici cum de oameni, de firme, de proiectare, părătii. Atât. Da, mulțumesc. Vă rog să-mi permiteți să spun și eu două vorbe la acest proiect de hotărâre, pentru că... Trebuie să vă spun că la această oră în primărie nu există niciun fel de colaborare. Colaborarea dintre primar și viceprimar este la pământ. Primarul nu știe decât numai să dea tampoane, să vină să încerce să facă săpături de astea așa cum este obiceiul lui. Să dezinformeze, să nu spună adevărul, să nu plătească ce s-a făcut, să nu accepte anumite lucrări care au fost aprobate prin hotărâri. Deci tot felul de lucruri. Ce este foarte grav este că și salariații care sunt angajați în Consiliul Local sunt chemați la primar și li se indică să nu respecte dispozițiile viceprimarului. Și mă refer în mod special la omul care administrează piața, la Traian Naiman, care toată ziua îi se spune, nu face ce spune Gicu Bodea, face ce spun eu. Domnul Eichel ridica problema cu blocarea drumurilor din piață, cu accesul în piață. De ce nu se ocupă domnul Naiman de chestia asta? Eu l-am rugat pe domnul vice și mai rog domnul vice să înainteze un referat către Comisia Juridică, să-l chemăm pe domnul Naiman, este angajatul cu Consiliul Local, și să luăm măsuri disciplinare cu dumnealui până la desfacerea contractului de muncă. Nu se poate chiar așa. Eu nu înțeleg că nu mai candidează sau candidează și vrea să se facă, să vadă lumea că face numai ce spune el, dar cred că e momentul ca să luăm o hotărâre să rezolvăm problemele cu acest primar. Și zic că prima măsură pe care trebuie să o luăm, trebuie să informăm prefectul județului și să explicăm că lunile care au rămas până la 10 nu face decât să tragă înapoi. Cum a făcut de fapt 16 ani? Nu a făcut decât să tragă înapoi. Și trebuie să rezolvăm. Îmi pare rău că astăzi n-a fost aici, pentru că îi pregătisem o surpriză să vină să informeze în Consiliul Local despre toate problemele care le-a realizat de la ultima ședință până astăzi. Că așa trebuie să facă orice primar. Când vine ședința de Consiliu, primul lucru, îi dă cuvântul președintelui de ședință și spune, domnul primar, informați de la ultima ședință, până acum, ce acțiuni ați întreprins? Ce ați făcut din hotărârile care s-au stabilit, din ce v-ați notat, de problemele ridicate de consilieri ale locuitorilor? Nu nimic, nu îl interesează. Și noi trebuie să tolerăm această situație a acestui primar care nu vrea să mai facă nimic. Și va trebui, vă promit în mod solemn,
că facem o informare la prefect ca să vedem. Poate să ia măsuri odată. Nu se mai poate. Cu un asemenea primar nu se mai poate. Datorită acestui primar nu se face podul la Caralțanu, n-a intrat documente la guvern ca să obțină proprietate pe porțiunea de râu unde să se facă lucrarea, a mutat locul intenționat. A fost la ședința ADIS-ului după ședința de 21 ianuarie. Astăzi ar trebui să fie aici să informeze ce s-a discutat acolo. L-am rugat să mergem, să facem niște analize, să vedem unde trebuie stabilite niște locuri ca oamenii să poată să ducă cu noi acolo unde nu există acces pentru non-pres. Nimic. Nimic. Știe să dea sarcini, să arunce vina pe alții, niciodată el nu-i vinovat, toți din ceilalți sunt vinovați, el n-are nicio vină. El este curat ca lacrima așa. Absolut nimic. Nimic. N-a făcut în 16 ani. De ce să mai tolerăm oamenii? De ce nu mai putem? Pleci de la ședința astăzi, că știi că te-ai certat cu viceprimarul și că ridică problema, pleci de la ședință, că se filmează ședința și nu te vadă oamenii? Astăzi, el are nevoie să se ducă să-și facă o vizită medicală. Dacă trebuie să rezolvăm această colaborare, trebuie să punem mâna și cred că e nevoie să ne apucăm să gândim o planificare a tuturor problemelor comune care s-au ridicat astăzi aici în legătură cu drumurile. Sunt bani în buget, sunt 100 de mii de lei pentru drumuri, 120 chiar. Să ne adunăm toți și să încercăm să facem o planificare a problemelor și să încercăm să impunem rezolvarea lor dacă el nu vrea în această perioadă. Așa cum mi-a spus domnul viceprimar, trei luni de zile nu vreau să mai fac nimic. Păi nu vrei să faci, fratele meu, du-te acasă. Du-te acasă. O facem noi. Mulțumesc. Domnul președinte, dacă totul de la subiect vrea cu acesta, vreau să aduc la cunoștință celor care nu știu la stadionul de teren de fotbal, în clădiri, să fac și zile festive. Deci noi pentru aia am cheltuit bani ca să facă ziua fiecare acolo. Uite că asta n-am știut. Pentru asta am făcut clădirea aia acolo. Și revenioare. Și să fac revenioare. Dar cine sunt aia? Cine a făcut? Nu vedea de la administrat. Ei, domn primar. Domnul primar, administrat. Să facă, domnule, dar să plătească, să pună cerere, să ăsta, că poate vine. Dacă trebuie de ce? Din nou punem în discuție administratorul pieței. E duminică a făcut ziua acolo. Cine a făcut? Administratorul. Administratorul și-a făcut ziua acolo, da? Da. Da. Trebuie să vedem dacă există un material, dacă există o cerere făcută, înaintată, dacă există o aprobare. Da, domnul vice, spuneți. O dezinformare cu domnul primar. Când la toți agenții economii s-au dus și a zis că viceprimarul va băga prețurile alea pe gât. Eroare. Deci, a zis Lupică va făcut prețurile. Lupică va făcut prețurile și a venit oamenii cu asta acuz administratorii societăților la cooperativă și a zis, domnule, îți aducem cu noi și să-l punem în fața cooperativei. Că dumneata ai făcut prețurile pentru societățile comerciale. Păi cum poți să spui așa ceva? Cum poți să faci o asemenea afirmație? Deci trebuie să știe... Ce atribuțiuni am eu ca să stabilesc prețurile pentru societăți comerciale? Încă nu s-a fixat prețurile, că rămâne să se discute. La nivel de ADIS și cum să facă prețuri mai mici. Nu înțeleg, domnul vice, nu înțeleg cum la Dofteana plătesc 30 de lei societățile comerciale negociat cu ADIS-ul, cu ăsta, cu vreun presto, da. Și cum aici a venit și a cerut 100 de lei pe societate comercială, fără să negocieze, cu impunere, chiar. Am comandat la primărie că s-a semnat contract fără să spună să aducem container sau tomberon. Când am comandat două tomberoane, a zis că ajunge unul, dar noi umplem vreo 4 tomberoane. Și a refuzat un tomberon. Dar nu plăcut, dar vreau să spuneți ceva de zis. Da, eram la capitolul drumuri și poduri, cu podul de la Gălățanu,
aș propune în Consiliul Local, dacă se poate în luna martie, să convocăm din nou cetățenii și să dăm pe mână la cetățeni, dacă omul ăsta prin oară ăsta e nebună. Ăsta e nebun cu podul ăsta. Anul trecut am pus 8 miliarde de parte să începe în podul, nu l-am început. Anul ăsta am pus 24 miliarde, parcă el nu vrea să înceapă până... Dar el știe că mai iese, nu știm de pe zi pe alta. Uite, acum ești, acum nu mai ești. Propunerea mea ar fi cea mai ideală, cea mai bună, să chemăm cetățenii, să facem o ședință pe ei, să-i spunem, băi, oameni buni, ăsta a nebunit din ianuarie și până nebunit, nu mai trebuie să facă nimic. Și atunci știi lumea, că dacă nu e vorba, nu e de treabă. Părerea mea este, când se vorbește cu proiectanții, să vină și consilierii și să vină toți proiectanții care i-au dus, nu pe care vrea ei. Mă refer la proiect, eu mă refer că el nu vrea să facă... Să chemăm lumea să spunem, banii sunt, el nu vrea. Și când vine proiectanții, dar și când vin proiectanții, să fim și noi aici, să vedem. Ei, să ce propune, nu să propună el să scoțe de unui specialist. Nu, dar eu nu știu pe bâscă, să-l chemăm pe bâscă și să vedem și proiectanții. Nu să facă fiecare proiecte și feziabilitate și presă. Este specialist, domnul. El este specialist în dezinformări. Păi da. În dezinformări este specialist. Inițial, când s-a stabilit hotărârea de Consiliu, a scris pod Gărățanu. A discutat cu fostul vice, amândoi au aranjat și a dus și a mutat podul la Tătici. Pe ce motiv, nu știu. Dar este specialist în dezinformări. Când a venit lumea aici, a scos telefonul din buzunar, l-a pus pe masă, a vândut două taste și a zis, nu a rezolvat eu problema. Da. Lumea a plecat și el a rezolvat ce? O nouă dezinformare, un mod de a minți și de a pune lumea pe căi greșite. Domnul, dar proiectantul a fost aici, lumea a fost aici și a promis că face podul la Gălățanu. Să nu uităm că luna martie e domnul primar să-și la doctor. Așa că nu... Da, e posibil. E posibil să ducă la alt doctor. Aveți dreptate. Bun. Supun la vot proiectul de hotărâre așa în forma în care a fost el prezentat pentru reparare drumului. Cine este pentru? Mulțumesc! Trecem la punctul 2 al ordinei de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea indexării cu rata inflației anului 2015 a redevențelor, chiriilor și contractelor ce vizează punerea aparținând comunului Tuzi. Comisia a analizat acest proiect de hotărâre, a dat aviz favorabil, este lege, deci nu sunt comentarii și dacă aveți și verificat o problemă, vă spun, dacă nu supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Mulțumesc! Împotrivă dacă se abține cineva. Trecem la următorul punct al ordinei de zi și vă rog, domnule Ghețu, să chemați pe doamna Șobârșcă să ne explice despre ce e vorba, proiect de hotărâre privind... Avem masa ale noastre, dar o facem fără, domnul. Deci am supus spre aprobare propunerea care s-a făcut cu APV-ul Ferestrău Hârja și urmează să facem și paia la sărată. Da. Modificarea proiectului se face în sensul ăsta. Cine este pentru? Mulțumesc! La suprafața asta să fie scoasă urgent la licitație, dacă nu l-am mai găsit. Nu mai așa. Așa. Nu mai vede ce se dă. Nu este, dacă... nu știu, replica de dar cei 7.000 ceva de... Da, e vorba de cei... Vorba despre terenul acela taxat în lângă Albișteanu, din câte am înțeles, de la ea. Lângă Albișteanu, la paia la sărată? Da, da. Deci ăsta a fost identificat de către cine? Da, de către a fost primărie. Identificat de către cine? Știți, dacă vă amintiți în proședință, eu am spus că la comisia pentru care noi, domnul secretar Eger, domnul Bodea, domnul Gogu, de domnul primar, n-am fost chemați acolo și noi să vedem. Să vedem și noi, băi, aici vrea Albișteanu. Nu sunt împotrivit să nu ia domnul Albișteanu. Dar acum nu se pune problema în închiriere sau concesiune. Păi știu că nu se pune. Dar se pune problema pentru că domnul Albișteanu are o cerere depusă mai înainte și trebuie identificat terenul. Era identificat în domeniul nostru, doar că nu avea cadastru. Păi pentru identificare. Păi da, cum aș vrea să mergem la fața locului. Mergem la fața locului. Păi da, dar el nu-i cheamă pe noi, s-a dus el. Aprobăm identificarea terenului acum. Acum asta facem. Mergem la fața locului. Când o să fii și dăm aviz la eu am o propunere. Având în vedere că acest proiect de hotărâre n-a trecut înainte pe la comisie, comisia noastră din Consiliu să fie chemată la fața locului ca să facă identificarea, am dat aviz.
A dat aviz comisia. Nu e nicio problemă. Ce dacă a dat aviz? Domnul președinte, vă scuzați încă o dată că spun. Am fost dus în eroare cu avizul. Dar poate n-am înțeles că a spus aviz. Doamna, nu, eu am primit pentru a da aviz și am întrebat-o pe mine. Dar păi sunt, dar nu am de, n-am primit. Vă rog, ascultați-mi, ascultați-mi. Chimile a zis că e cu drumul. Rămâne cu avizul, rămâne cu avizul palabil. Dar rogăm comisia să deplaseze la fața locului, să identifice terenul și la ședința din luna martie dăm aprobarea proiectului de hotărâre la mână până la ședința din luna martie și știm exact despre ce este vorba și nu suntem duși în eroare. De acord? Mașină la primărie și va deplasa. Deci, domnul președinte, aici greșiți. Este proiect de hotărâre privind identificarea și atestarea unei suprafețe de teren. Deci noi oricum nu trebuie să identificăm sau noi o dăm de altă. Că noi putem să nu o dăm la ședința următoare, dar aprobăm identificarea. Eu am făcut o propunere, având în vedere că dumneavoastră nu v-ați desplasat la fața locului și a fost ocolită calea legală. Deci trebuia comisia, comisia program să știe despre ce vorba. Dacă sunteți de acord și vă propuneți să-l aprobăm acum, n-am nimic împotriva. Vor spune că comisia a fost acolo. Deci eu vă propun să supun să aprobăm proiectul de hotărâre. Cine este pe? Mulțumesc. Dacă se abține, împotrivă. Nu este nimeni. Trecem, domnule Picăre, numai puțin cu domnul Ionel, de specialist, să discutăm puțin cu masa lemnoasă. Noi când am fost, căci de față și domnul Gogu și domnul Francis, ne-am uitat la copaci. Problema este mult mai complex aici, pentru că în fiecare an vine cei de la mediu cu crengile. Aici exploatarea care a rămas un an, trebuie să facă să nu rămână o creangă. Toată masa asta lemnoasă, practic, a zis, dacă iese, cât a zis, 20% material, lemn bun. Restul totul trebuie măcinat. Că o să fie rumegul să-l ducă undeva. Deci, la fabrica de mare lucru nu o să iasă. O să fie problemă. Dar ulea nici cetățeanul. Și cine are asta. De asta vă spunem. Și nu era un alt fel de material decât alin. Domnul vice. Și există... Nu, dar ca să știe și toți consilierii despre domnul Ionel știe mai bine. Și este un domnul vice, este un lemn uscat acolo. La dar ca material, noi am fost la fața locului, sunt și culcați în apă, o grămadă sunt culcați în apă, că sunt și buni, dar sunt și uscați, dar culmea că se putea mult mai mult marca. Haideți să vă spun niște lucruri. Există o opoziție extrem de mare a cetățenilor din Poiana Săracă. Ei, printr-o asociație, există o asociație culturală, Sfântul Ilie, au făcut o adresă la Apele Române. Știu că am venit și Apele Române le-au răspuns la asociația Sfântul Ilie, că ne-am adresat primărie și am cerut să ne spună numele persoanelor care au fost de la Apele Române să dea aviz pentru tăiere. Deci Apele Române, într-un fel, s-au spălat pe mâini și au zis, domnule, n-am fost acolo. Și am rugat primăria să ne spună cine a fost. Și adresa asta a trimis-o oamenilor de acolo. Oamenii de acolo au zis, uite, domnule, Apele Române n-au dat avizul, n-au fost acolo. Am și procesul verbal. Păi eu vă spun, de-aia am stabilit comisia asta în Consiliu și vă rog împreună cu comisia să vă deplasați, să luați legătura cu cetățenii din Poiana Sărată, să vedeți care este și opinia lor. Și pe baza discuțiilor purtate, să mergem în continuare cu a doua suprafață și cu a doua... Domnul Gogu a fost pădurarul cu care am fost și cu cei de la Apele Române când s-a tăiat copacul de la 2 metri fagul și era fagul pus de-a curmezi și eu sunt de-acord cu dumneavoastră. Și cum poate să spun? Vă spun ce se întâmplă acolo și care este poziția cetățenilor de toată strată. Domnul Ișterul Ionel vă poate confirma. Deci există o poziție fermă a oamenilor. Nu știu pe ce motiv, dar trebuie văzut. Ei se tem de faptul că tăierea copacilor ar putea duce la inundarea terenilor din zonă. Domnul președinte, în ședința din 21 decembrie eu am lipsit. Dar am văzut pe filmare. Preotul de la Poiana Sărată a fost prezent aici în ședință. Dumneavoastră care a spus, cred că știți. Și dânsul, dacă reluăm un CD-ul să vedeți, ci spune că plângerea făcută de cetățeni împotriva avizilor, el a făcut de plângere, dar retrage acea plângere pentru că s-a ajuns la concluzia că e benefică
tăierea celor arbori imaginate. Deci este, dacă se uitați înregistrare, că am pus doamnă la aia, deci preotul, el a venit și a spus o clar. Eu am făcut această plângere cu cetățenii, dar îmi retrag această plângere că tăierea arborilor putrezi și răi din curcă la apă și deci ei nu mai sunt împotrivă. Dar comisia poate să-și facă o deplasare, statul la poate să facă. Poate comisia să facă identificarea, discută cu cetățenii, discută cu preotul și cu cetățenii și stringem un conflict. Ia legătura cu preotul. Da, acum nu a putut, spuneți, domnule. Orice sesizare, reclamație, petiție se cercetează, sigur, dar în prealabil ia legătura cu petentul. Păi dacă nu s-a făcut așa, aici facem așa. Sigur, sigur. De asta am zis. Și să stinge legitimul. Să stinge legitimul. Deci noi asta a fost singura greșeală, știți? Dar noi am dat părintele și copii după apele române. De-aia rămânătorie. Da, trecem... Trecem la următorul punct. Acum nu mă pot deplasa și eu să mă duc și eu cu copii. Domnilor, trecem la următorul punct al ordinii de zi. Modificarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public. Ați zis bine, domnul secretar? Da, e vorba de niște drumuri. Da. Aici e vorba de niște drumuri. E vorba de niște drumuri, da. Drumurilor aparținând domeniului public. Da, comisia e urmată. În inventariem și ăsta de pe Neșunț? Se vor afirma, da? Da? Nu-i trecut Neșunț acolo. Păi de ce ați uitat-o, Luțe? Da, dar nu, m-a scos din minți, vine și spune, zice, nu, comisia, da. Dar tu ești președintele, comisia e drept de veto prin lege, dar să vezi. Și zici, comisia. Zilnic vin oameni la mine, că nu se duc la primar, că-i dă afară. S-a găsit la mine, că ei au început exploatare și noroi. Domne, trebuie să umblăm cu cizme acolo. Noi nu putem să ne interzicem să facă exploatarea. Pentru că noi ne rugăm de ei să facă drumul ăla. Ei îl furăță, ei e drumul lor. Că exploatează acolo, mamă. Am lăsat oamenii uimiți. Proiectul de care discutăm acum, s-a găsit undeva baza proiectului care se face pentru asaltare, mai erau din drumurile și o diferență de la drumuri care s-a ajuns până la urmă la 4 metri plus rigolă și noi trebuie să dăm un anumit acord că drumul ăsta de fapt nu are 3 metri, are 4 metri. Ca să poți să intri în proiect pentru asfaltare. De exemplu, ulița la dumneavoastră acolo era trecută în 3 jumătate. S-a găsit în plus. Haideți ca să vă explic despre ce vorbim. Deci au făcut niște măsurători și au găsit niște erori. Diferențe de măsurătoare și asta este ceea ce supunem spre aprobării Consiliului Local. Cine este pentru? Mulțumim, împotrivă, dacă se abține cineva. Trecem la următorul punct al ordinii de zi. Identificarea unui teren din tabla Slădicului. Mi se pare că este vorba de cererea făcută de cel de la Bacău. Da, este o aprobare de principiu dată. Omul vrea să facă ceva benefic, am înțeles așa. Și eu supun spre... E vorba de terenul ăla sau unde-i cabana aia? Nu, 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 nu. La fața terenului jos. Jos e lângă râul Slănicului. E folosită stațiunea drept traseu turistic. Îți folosește stațiunea drept traseu turistic. De nu pășulea. Nu, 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 pășulea. Nu pășulea. Nu pășulea. Nu pășulea, că nu-i amenajat nimeni. Acolo a fost ea și masorul ăla care e acolo și așa. Da. Nu, stai, ce vor să luați? Zăni mor la moratoriu și a făcut captare. Nu știu cine e. Deci nu face. Dar dacă nu sunt, Nu mă pot ține așa, am o obiecțiune. Deci să concesionăm numai pe 25 de ani. Să nu-i încărcăm. Deci merge pe 49 de ani. Aia la contract. La contract. La contract. Deci acum merge pe numai pe 25 de ani, să merge pe 49 de ani. Asta e legal. Din principiu aprobare. Păi da, aprobare din principiu. Contract îți facă pe 25 de ani. Poți fi aprobare din principiu dacă e proiect de hotărâri. Trecem
La diverse. Nu, dar nu se știe dacă câștigă el. Ăsta este... Proiectul de hotărâre este pentru identificare. A, da? Atât. Proiectul de hotărâre pentru identificare. Că m-am mai avut un proiect. Urmează celălalt proiect de hotărâre pentru licitații, pentru sunt o grămadă de probleme. Pentru că sunt o grămadă de probleme. Deci membrare și dezmembrare. Da. Să o chiar cu ea lădurează, dacă se poate înainte de a... Vreau să știți că și vreau să rog, vă rog, să nu corespund, domnul Vice, vă rog, intrăm în ordinea de zi, trecem la diverse. Vă rog, vă scris la cuvânt pentru diverse. S-a auzit. Doamna Naima. Domnul Eche. Altcineva la diverse. Tradițiile de numărul 2. Da. Domnul Gogu, dăm cuvântul doamnei Naiman. Vă rog, doamna Naiman. Aș vrea să discut ceva despre taxa de salubritate la gunoi. M-am gândit ca să fi bine, ca să se ia pentru valoarea care o să ni se fixeze la firme pentru o lună, să se ia în considerare clasificarea firmelor în funcție de profilul fiecărei firme. Sau de tonaj, de kilograme se poate. Nu se prea, de exemplu, eu ca firma de farmacie, exact, ca farmacie, nu știu dacă fac un metru cub de gunoi pe an. Eu am o firmă de deșeuri medicamentoase care vine și mi-a mie deșeurile medicamentoase. Deci eu plătesc acolo, într-un an, 300 de lei. Deci nu este atât de mult. Pe când firma de gunoi a venit și mi-a cerut 130 de lei pe lună. Și deci de aceea m-am gândit că ar fi foarte bine ca clasificarea după profilul fiecărei firme să se facă și să spună eu fac într-o lună cam atâția metri cub de gunoi și în funcție de asta să se plătească. Pentru că nu se poate compara o firmă alimentară sau de construcții sau o firmă care produce mult gunoi cu o firmă, eu de exemplu câteva pahare de plastic pe care le folosesc, câteva hârtii, nici măcar nu s-ar duși că de un leu nu pot să fac într-o lună. Eu cred, domnul Vice, că ar fi bine să luăm legătura cu cei de la Dofteana, dacă e adevărat ce am auzit, unde prețul este în jur de 29-30 de lei pentru societățile comerciale. Să vedem cum au făcut ei și în ce condiții. Și să încercăm totuși să-i temperăm pe ăștia de la Rompres cu prețul la societățile comerciale. Pentru că e adevărat, la farmacie, la, eu știu, la o societate, la un chioșc de ăsta mititel, că nu-i toți de mărimea lui Lucian, al meu cred că sunt. Ia și cabinetele medicale. Nu-i toți de mărimea lui Lucian și de... Așa? Și mi se pare o sumă colosală. Să dai 1200 de 1200 și mai mulțiți cu 12 luni încă 30 de lei, asta înseamnă încă 900, dar aproape 13 milioane pe gunoi cu un an de zile. Deci, da? E mult prea mult. Omul ăla trebuie să aibă nu știu ce profit ca să plătească cu noi situația asta. Adică totuși, n-avem societăți de nu știu ce mărime ca să încarce un metru cu cu noi la un an de zile. Mai ales că la cele cu profil de comerț, ambalajele vor fi depuse într-un container separat. În momentul când începe colectarea selectivă, alea vor fi și plasticile și în bidoane de la sucru și astea vor fi separat. Domnul președinte, ca să nu dezinformez, doar dumneavoastră știți prea bine că fiecare firmă trebuie să aibă un contract de salubritate prin lege, că dacă nu are, primesc amenzma. Acum, doamna cu farmacia, dacă are un contract de salubritate cu cei de la produsele speciale, are totuși un contract. Ea nu poate să oblige să facă contractul și altă firmă. Adând un contract, are contract. Contractul negociază direct cu Romprescu. Nu-i convine prețul, poate să-și caute altul. Știți? Dar ne aflăm aici într-o situație de șantaj. Da. Ne aflăm într-o situație de șantaj pentru că Romprescu vine și spune nu vrei să faci cu mine la prețul ăsta? Te interesează, eu te dau la mediu și din ăștia. Da, așa e. Dar ne aflăm într-o situație de șantaj. Și nu cred că trebuie să...
prespre o asemenea posibilitate. Deci totuși noi suntem administrație locală și ar trebui să punem piciorul prag din punctul de vedere. Așa te desc eu. A venit o doamnă, s-a dus la domnul primar și a plecat foarte nervoasă de acolo că i s-a vorbit urât. Doamna a zis că o să se discute la nivel de Rompreș și de Alis și nu a mai trecut pe aici ca să reducă prețul, să facă colectarea de... Ce am auzit, că nu am fost chemați, pentru că mi se dă sarcinile urâte mie, cu împărțitul, cu asta, cu toate că nu sunt ale mele, nu sunt sarcina mea, dar nu fug de răspundere. Eu aș avea o propunere. Am semnat, am făcut... Până la alegerile care vin, să dăm, facem un proiect de hotărâre, o hotărâre de Consiliu pe care să delegăm un alt reprezentant al Consiliului Local care să meargă la ședințele Rompreștiului. Corect. Îl stabilim, de exemplu, pe domnul vice, și dacă e cazul însoțit de unul dintre noi consilieri, să meargă să reprezinte Consiliul Local, pentru că omul ăsta nu mai este în stare să ne reprezinte. El nu mai este în stare să ne reprezinte. Nu-l mai interesează, nu mai este în stare să ne reprezinte și de aici încolo nu ne face decât numai de servicii. Și nouă, și localității. Dar e obligatoriu să fie din cadrul de cine? Să este obligatoriu. Este obligatoriu. Este... Pe eu ce spun? Delegatul domnul Rubic, cred că domnul s-a arătat. Sau domnul Rubic, cred că domnul Rubic, cred că spus și amândoi pe... A lucrat în domeniu, să pricepe, știi cu ce s-a. Dacă vedeți când vin faxurile și alea... Da, domnule, vin la primar, dar el e obligat să repartizeze și alea trec prin registratură. Și la registrul de evidențierea corespondenței poate fi văzut. Și duce și-l întreabă, dar asta de ce nu mi-ai dat-o să o văd? Că așa face cu toate. Adică ascunde tot. Nu-l înțeleg, nu știu ce are în cap. Ce fel de minte are? Mâine are de suședință. Mâine are cu adisul și el și tot, să discută mai multe, dar normal ar trebui să informeze, dar oricum fiecare agent economic negociază direct cu Rompresto, deci nu-i problemă. Eu sunt de acord, problema direct cu Rompresto, să știi. Eu sunt de acord, dar cum am spus, am pus societățile comerciale într-o situație de șantaj. Da. Ăla vine și spune, nu faci cu mine, te dau la mediu. Hey, noi putem să ajutăm să mergem, să vorbim cu directoarea, ea merge mai departe, că am obținut numărul directoarei și să-i spune, doamnă, dacă vreau să ne informăm. Să vedem cu cât plătește la Dofteana. Exact. Eu sunt surd pe primarul interimar de la Dărmănești, să-l întreb. Și zic, domnule, acolo cum se poate și la noi nu se poate. Să aceleași distanțe, aceleași. Hai să facem, aveți mai multe suspectate. Adică nu chiar îți face profitul pe mâna societăților comerciale, că e o perioadă grea și probabil vine acum și perioada asta o nouă perioadă grea financiară și atunci ce o să facem? Acum vă mai spun o chestie. Că i-am atenționat pe cei de la Rompreș. Băieții din spate să duc, cum e și centralul de lângă domnul Nițu. Ferestrău. Dă 10 lei și ia și pune în mașina noastră tot gunoiul și noi plătim la kilogram primăria. Plătim la tonă, că de la țigan. Și am spus, domnule, țiganii pentru unii cer bani. Și nu, domnule, nu se poate, că i-am avertizat. Am făcut toate drumurile pe ăsta, am schimbat șoferii, sunt în locuri unde n-au intrat. Pentru că, eu le mai spun o dată, am să mai pun un om de la ăsta să intre pe toate drumurile. Dar mai sunt drumuri care trebuie să le facem. Uitați, trebuia să vină domnul ăsta electricianul Cristi Botez să taie copace. Dar el a trebuit să ia aprobare de la Eon, că nu poți să tai, că dacă atingi, trebuia de la Eon. Trebuie să aibă cască, trebuie să aibă un mecan, un ăsta specializat. Și trebuia să aibă și contractul semnat. S-a amânat contractul. Zice, hai, du-te și după aceea mai recunoaște. Exact cum i-a zis și lui domnul Gogu. Iar pe cineva și fă acolo și omul vine după aceea la mine să-l plătesc. Păi atunci cine a luat hotărârea să plătească, nu te pui într-un fața faptului împlinit. Că e ușor să dai ăsta. Și după aceea zbate-te cum să rezolvi treaba. Așa merge treaba. A fost specialitatea lui să scoată castanele din foc. Da. Eu v-aș întreba ce semnează el. Eu mă duc hârtii să vedeți că el nu semnează nimic. Semnează numai la urmă. Și restul am împărțit
Până și la ultima femeie a împărțit și domnul Obrea semnează pentru el, care domnul Obrea, și Bodea semnează pentru el și... și ăla de la Isu semnează și... Nu știu cum semnați și vezele. Păi, credeți? Dar nu e chet. Poftiți? E tot problema acum, ce a spus domnul, dar... Așa am făcut sistemul. Cu societățile. Eu, de exemplu, ieși la de n-am fost acasă, am făcut 40 de lei vânzare în două zile. Mi-a zis soția azi dimineață. Eu dau faliment cu 1300 lei. Deci, dacă mai mult de 20-30 de lei nu fac vânzare într-o zi, eu să plătesc cu cel mult 10 lei, mai mult nu pot să dau. Eu nu dau niciun gunoi nici de acasă, nici de acasă, nici de acasă. Plătesc acasă, plătesc și la societate, dar nu suma asta, că nu pot. Plătesc absolut degeaba. Eu nu dau niciun gunoi la firma asta românesc. Că n-am de unde să dau. Băi, vă propun atunci ca să lichidăm conflictul ăsta, nu? Facem o scrisoare din partea Consiliului Local, că te rog prest. Să vadă situația mea, și nu am putut domnul Mică, să vadă situația mea financiară, cât am avut profit pe acolo anul, păi eu în loc să-mi cumpăr o diuvetă, un bec, un dero, ceva, îi dau la un preț, că nu dau niciun gunoi. Domnul Oite, el nu vine să facă analiză la niciun. Păi nu faci, dar eu era situația financiară. Nici competența și nici de la FIS, era situația financiară. Vedi documentele în fiecare an, la zi. Am spus că plătim bunurile anual, nu mult decât construcția casă. Nu-l interesează pe el, nu-l interesează. Păi tocmai, că nu-l interesează, dar... Deci nipunii ca să dăm faliment ăștia din idei. Ăsta să merge, îi convine că scoate din cheltuie, domnule. Hai să ne înțelegem asta un lucru. Să nu discutăm lucruri inutile, pentru că dacă sunt inutile, degeaba le discutăm. Problema este următoarea. Comuna trebuie să fie curată și pentru asta prețul de 3,76 de bani pe persoană nu mi se pare mare. Nu e corect. Deci toată lumea să plătească și este corect ca să curățăm comuna, să nu mai fie gunoaie pe nicăieri. A doua problemă cu societățile comerciale. Ce consideră că putem face este să facem o adresă din partea Consiliului Local, semnată de consilieri, pusă ștampila de la Secretariatul Consiliului Local, transmisă către RomPrest și să ne exprimăm acolo punctul de vedere ce considerăm asupra prețului și ce considerăm că s-ar putea face. Și în condițiile astea e obligat RomPrestul să ne dea un răspuns. Domnul Rupică, să mai avea o problemă. În legătură, domnul vice, domnilor consilieri, acolo, în zona mea, e dezastru. Dacă vin cei de la mediu, o să vă amendeze 100%. Eu am să pun un om într-o zi, aruncă de pe punte, deci, înainte, noroc că s-au făcut garduri care s-au făcut, au prins lumea. Păi acolo era teroare, acolo... Depozitul cu noi nu era noi, tu era în zona respectivă, acolo a fost înainte, vă spun, care au crescut aia și știi care e treaba. Deci acolo, eu am să fac în zona mea cât de cât, a să pun niște oameni cu banii mei plătiți, să cureți, dar aș vrea, dacă se poate, să montăm o cameră de luat vedere. Eu am să pun niște afișe, scris sus, și la fratele, și la mine, să vadă că, atenție, camere de luat vedere, nu să depozitează gunoiul, să-i sperii, așa, dacă s-ar putea chiar motivat să primim, că eu degeaba vin cu, îi spun, cu domnul vice sau domnul primar, că uite, X, Y, că arunca gunoiul. Ei, dacă îi arăt omului pe camere, ia uite băi, ai aruncat găleată, ai aruncat satul cu gunoi, ai aruncat ăsta. Izari, vă spun, domnul viceprimar, primul, dumneavoastră o să luați amendă, sigur, că viceprimarul la arde, primatelor, știți, domnilor consilieri vechi, să știi, la viceprimar, nu la arde pe primar, pe viceprimarul la arde, așa de la mediu. Și acolo e teroare, vă spun, veniți să fac o fotografie, veniți să... Dar putem găsi o soluție, că sunt o parte. Altceva, dacă mai aveți, la un deci, problema, domnul secretar, se poate face cu camera de la o vedere? Domnul Pavel, numai un pic. Deci orice lucru nou se implementează de eu. Eu vreau să spun cu cine am stat de vorbă, oamenii deja în conștiința lor a început să se nască ideea faptului că de ce ăla mai aruncă cu noi dacă plătim toți? De ce e așa de prost? Da. Deci se începe să se nască, să se formeze această opinie. Și probabil într-o perioadă nu foarte apropiată, dar nici foarte îndepărtată, această opinie o să-și facă efectul, știe că trece mașina pe la poartă și nu o să mai arunce nimeni cu noi. Dar încă există această mentalitate și probabil domnul în o perioadă se va întâmpla. Cunosc situația la domnul Echet, acolo sunt cei care sunt dincolo de apă.
Am o grămadă de băieți de acolo care lucrează cu mine. Și au spus clar. Noi nu plătim la primărie, noi nu ducem cu noi, noi cum ducem noi cu noi? Acolo e o problemă, într-adevăr. E o problemă. Eu plecam de ideea și de credința că dacă bucățica e de pământ sau cine este acolo unde se aruncă și depozitează, să-i o dăm la unul, la o păzie, știi, băi, nu mai rog cu noi, că e a mea. Sau e cu tare, altă soluție, că eu vorbim cu Mihai Cior, bără să cum îi cheamă din băieții aia de acolo și a zis, ne va de timp. Noi nu trecem podul să ducem cu noi tocmai la Pavor ca să vină mașina ca să ne iei. Că și noi suntem cetățenii comunii Uitus. Cum Stercu Mare și-a putut face un pot pe Sărui Uitus cu 400 de milioane, ar putea noi să facă un pic mai lat să treacă. Sau va nu trece o căruță. E și un mort, că de la nu poate să-l aducă decât doi de la mort în Sicriu. Că nu ca pe patru, de patru. Așa, așa. Și săraci oameni acum, da. Haide să le dăm în cap. Ce să le facem? Aruncă și ei cu noi care cum poate. Și unde poate. Este o situație critică. Ori lățim pot, ori lungim, ori facem ceva, că nu poți. Da. Haideți să... Domnul Lupică, v-ați terminat, da? Dați că acum avea domnul Lupică. Deci, scurgele, chiar sunt vecini care au unul care m-am luat și duminică că spunea că primul ăsta din primărie împart banii din la Leni, nu știu ce. Și băi, duceți, băi, vezi că așa se împart banii în primărie. Deci, să vă spun, cu scurgele de piulița mea. Dar nu, dar e jali. Veniți de la Minuș la Vale până în coace, că avem piuliță. Nu este apă, la mine e plin cu apă piuliță la aia la Vale. Plin cu apă. Toți? Da. Am fost scos și eu țava afară. O am de la o fântână, că am trei fântâni acasă, patru la buflet. Dar o am scoasă, dar n-am scos niciodată pe țava aia. Trebuie să o scot afară să nu arate că scot apa afară. A. Dar să aruncă toți. La mine nu poți să mergi cu picioare. Veniți acum așa, eu nu am fost cu aia, n-am fost nimic. Sunt 4-5 persoane, i-am dat telefonul domnului Vici, o să dea și domnul Vici răspunsul, să primească un ăsta, să nu dea amendă, să dea avertisment. Da. Nu se poate. Deci, sunt foarte multe, domnul Pavel. 4-5 sunt la noi, dar sunt care aruncă din graz. Am înțeles. Spune, da. Majoritatea caselor scoate țeava și apa curge pe drum. Mie îmi pare rău că trece canalizarea pe acolo și domnul primar a oprit. Noi nu avem canalizare, ulița cealaltă și cealaltă, două uliți nu sunt ce canalizare. Deci la Zuga, două uliți nu sunt ce canalizare. Începând de la Seciu în jos, apa curge în stradă până la Boacă, până la tine și e canalizare. S-a oprit conectarea la... Nu dă voie să nu știți prea bine, să se conecteze. Au venit cei de la mediu și a spus lui Băscu, obligatoriu să-i dăm conectare, chiar dacă avem firmă, chiar dacă nu avem firmă. Să ne obligă să conectăm, că altfel bacteriile nu lucrează în ăsta și ne dă niște amenzi de neusucă. Noi opunem că nu funcționează stația, dar școala și tot merge și dacă iau o probă, că am făcut canalul acum... Mai nu le-a furat contorul de la stație. Da. Din față de la PMP. De acolo? De la PMP a furat contorul. Vă dați seama și n-ai unde să-l folosești. Și noi de asta trebuie să dăm drumul la conectare, cel puțin unde avem canalul, că trebuie peste 60% să funcționeze, că altfel bacteriile nu lucrează. Domnul Vici, dar avem o hotărâre din Consiliu prin care să înființăm serviciul de apă canal. Am început să pierde timpul, dar noi în baza la aia am putea să le dăm drumul să se conecteze. E interzis lui Popa să facă, că el oricum merge undeva apa aia și noi oricum plătim și dăm conectarea și când s-a făcut firma, încasăm banii. Am înțeles. Și per total, numai dacă vede, per total de aia vreau să spun, să avem unul la mediu, după ce am dat drumul, putem să mergem. Dom'le, n-ai voie așa, amendă-i până la 30.000 de lei, conectați-vă. Că ne ducem să-i dăm amendă, tot la noi vine... Amenda grazie s-o plătească. Și tot noi rămânem încărcați și ne gândim. Când a fost Adibu aici, n-ați făcut o discuție în sensul ăsta cu ei? Era unul foarte plin de el, așa și foarte gobos era. Mă rog, de poți de inspector. Nu era de la... Erau de la ape. De la ape. De la Meșu ape. Da, da. Noi avem o hotărâre și un statut semnat și aprobat în Consiliul Local cu aderare la Adib. Și Adibul ăsta răspunde de apă. Răspunde și de apă. Și avem niște obligații față de ei. Trebuie să dăm o hotărâre, să amânăm hotărârea veche, să le retragem din Adib
și să înființăm acest serviciu, pentru că ăsta de asta dă din colț în colț. De asta dă din colț în colț. El nu-i în stare să vină să ia o hotărâre, să zică, mai oameni buni, facem o hotărâre de Consiliu, trecem de la, ne retragem din Atin, facem, gospodărim aici, pentru că nu-i ca la salubritate. Nu există un master plan. El a vrut la Adip să meargă și cu apa să dea la trap, dar nu putem, o știți prea bine, că nu-i pe proprietatea noastră, aia nu-i clarificată. Și nici recepționată nu este. Nu-i clarificată. Singura variantă asta e să facem serviciul nostru. El a tărăgânat că avea interese. Nenorocirea este că nu putem face reparații la apă, orice cheltuială să impună, apa ne fie recepționată. Același lucru și cu părăul Hăsman. Nu putem să decolmatăm dacă nu-i făcut recepția. M-am dus și am făcut cu problema aia, să dăm cadastru în judecată de ce i s-a... Să vedem unde-i greșeala, cu ultima stație de la Bogdănești, unde ăla s-a pus proprietar pe terenul primăriei, unde înainte, tu știți cine a fost viceprimar, era pe proprietatea comunei. A încercuit până în drum. Nu se poate fi proprietatea comunei, vă spune, s-a de vorbă cu domnul Soca și la tangenta SRL. Și cu cel mare, el răspunde, nu pe Iuțeanu. Zice că n-avem nicio șansă. Nu pe Iuțeanu, domnul Soca, merge mai greu. Înseamnă că aici nu e o treabă și să te rădănească. Dacă noi nu dăm drumul la canal, am semnat. Nu putem să luăm bani să continuăm canalizarea. Lângă drum. Noi trebuie să o rezolvăm asta, ca să trăiem. Haideți să trecem mai departe, că are cuvântul domnul Goc. Prețul e foarte ridicat, dar eu o problemă și cu firma de cablu. Acta, cum este. Doctrina de Armănești, la 50 și ceva de lei abonamentul lunar, la noi 100 și vreo 20 de lei abonamentul lunar. E peste dublu. La ce? La firma de cablu. Abonamentul la... În alte comune așa este, ne interesăm și așa e. E sub jumătate. Auzim că așa are un preț la noi sub poate așa. Dublăm și noi, trebuie un preț. Mergi ca uite. Dar cât de trăinori cu preț acolo? Nu pot tot fi unul din capul, tot aceeași problemă. N-are legătură acolo. Poți cu preț 100, nu te oprești nimic. Tot fi unul din tot acte și la Doftea așa dărmănești. Dar de ce nu faci o petiție toți optimizatorii? Dom'le, renunțăm la asta, mergem la altă ăsta, dacă nu vom altă scădere. La primărie mai vine și alte, dar am fost refuzat. Nu știu nici cine am primit domn primar. Și nu știu mai multe costuri. Păi noi am primit pe zic că avem niște intervenit la primar și altele nu-i primit pe ăștia. Și ca să nu se mai primească, atât voi, domnule, trebuie să trage fibru optică prin pământ. Da, asta a fost toată chestia. Am explicația și pe toate. Normal așa s-a făcut în ultima ședință, că să continuăm cu proiectul de vechi. Cel mult două zile, maxim două zile. Da, dar așa zic, continuăm cu proiectul de vechi. Dacă de vechi... Păi de vechi. Păi da, și dăm, dar să dea drumul, eu când dăm drumul, că am vorbit de luni, dacă l-anunțăm azi, de luni, poate să fie să pare. Dar să anunțăm... Dar ai vorba de buldo, ai nevoie de buldo cu două zile. Păi de buldo, ți-am spus, factură. Gata. Domnul Nicu, domnul Francesc. N-am nimic de mă, factură. Haideți să vă ascultăm și pe domnul Francesc, ne-am întins. Ați avut doi ani și trecut. Acum pe rând îi găsim tot, să mai spunem că de ceva. Stai mai la toată din gură, că nu am mai puțin. Te-ai trezit acum, că nu ai avut. Păi nu stăm până de seara. Da, ai treabă multă. Da, spune-ți. Și eu comintea. Vedeți că la sfârșitul lunii martie trebuie să fie gata expertiza tehnică pentru apă și canalizare. Dacă s-a întreprins ceva și aveți cunoștințe în sensul ăsta... Expertiza tehnică financiară. Da. Da. Și aia trebuie să aducă cu bună, să aducă poliția lui domnul primar, experția aia. Exact. Că n-am făcut nicio treabă. Vă rog, domnul secretar. Că am înțeles că este dosar penal în lucru și a cerut și poliția. Așa. Și atunci poliția să aducă experți, nu domnul primar, de ce am a doua problemă, pentru că văd că se discută foarte contradictoriu în ceea ce privește relațiile dintre domnul primar și domnul vice,
Și după cum există afirmații că dânsul a zis că nu mai face nimic până la alegeri, am propunerea pentru că aceste ședințe să nu fie în zadar, să fie o pierdere de timp, la fiecare ședință a Consiliului Local să fie invitat cineva din partea Prefecturii sau din partea Consiliului Județean. Corect. Pentru a avea certitudinea că mai au un sens aceste ședințe. Dacă nu are rost să-l mai ține. Și-a rezolvat. Da. Domnul primar, vă rog foarte mult. Vă zic la doctor de acum. Da. Deci începând cu ședința următoare sau pe ședința extraordinară, să vină cineva din Abacou pentru a avea certitudinea că mai au un sens ședințe. Vă mulțumesc. Mulțumesc și eu. Dacă mai sunt probleme la diverse. Dacă nu mai sunt, domnilor, vă mulțumesc pentru participare. Ședința următoare va avea loc în ce dată, domnul secretar? 23 martie, au zis, 23 martie.